au impresia că dacă lași copilul foarte liber, o să crească mult mai bine. Și eu vreau să le spun, fraților, dacă aveți o viță de vie nobilă, o lăsați să crească cum vrea ea sau o îngrijiți? Te învăți o minte. Asta nu e educație. Da? E mai degrabă un soi de răzbunare. Știi că mulți părinți mă întreabă, dar ce reguli să-i pun? Deci mă uit, nu vine să cred. Sau nu știu ce limite. Cum adică să-i pun limite? Dădăcioși? Dădăcioși, așa, da. Toată ziua cu gura pe copil. Asta e mama româncă, în principal. Tatăl român nu-i chiar așa. E un pic mai degajat. Cei mai mulți părinți sar în sus când aud de educație sexuală, că își imaginează că oamenii trebuie să le spună copiilor fișa tehnică a actului în sine. Hai să spunem așa. Ceea ce e o tâmpenie. Imaginea părintelui în ochii copilului trebuie să rămână un pic sacră. Măcar un pic. Știi? Noi știm toți cum am venit pe lume, dar nu chiar ne imaginăm pe mama și pe tata cum au făcut. Da? Ei sunt așa niște icoane pentru noi. Când ajung la elementul acesta, cum vin copiii pe lume, să folosesc cuvinte precum iubire, tandrețe. Bine ați venit sau ați revenit la Vorba lui Jorge, podcastul meu de pe Jorge Oficial, unde vă invit să dați subscribe și să aprindeți și clopoțelul ca să intrați și să fiți la curent mereu cu podcastul. Astăzi am o invitată specială, pentru că am învățat foarte multe de la ea în trecut, din cartea ei. Soția mea a avut mai multe sesiuni cu ea online despre cum să interacționăm cu cei mici ai noștri. Avem alături de noi în această seară un psihoterapeut și un doctor în științele educației. Atenție mare pentru cei care sunt cu ochii pe noi, pentru că avem timp să învățăm. Every day is a school day, dar o să povestim mai încolo despre treaba asta, da? Dragii mei, alături de mine este Irina Petrea. Vă mai aduceți aminte de Super Nanny? Bună, Irina! Bună, Jorge! Mulțumesc pentru invitație! Bine ai venit aici la Vladila. Sper că te simți confortabil în această locație care este superbă din punctul meu de vedere și... Absolut! E plină de culoare, de plante, de lumină, e totul foarte personalizat. veselă. Intrați pe vladila.ro, acolo o să găsiți totul despre acest brand. Irina, doctor în științele educației, psihoterapeut, am învățat cu tine despre cum să ne creștem copiii și tu n-ai știut că era vorba despre mine. Soția mea te suna, erai pe speaker, ne-ai învățat cum să-l învățăm pe David să facă lauliță. Nu știu dacă știai treaba asta. Nu știam. Acum vreo 5 ani și ceva. Pentru că ne-ai spus, lăsați-l mă să facă pe el. Cum ne-ai zis, lăsați-l să facă pe el și la un moment dat o să vrea să facă lauliță când o să se simtă așa tot plin. Da. Și a funcționat. Și pe aia am zis, Super Nanny e bună. Mai ales că îți recunosc că soția mea a dormit cu cartea ta pe noptieră ani de zile. Mulțumesc. Și cartea aia acum e la sora mea. Ok. Face turul neamului, și cum ar veni. Și tu poți fi Super Nanny. Și tu poți fi Super Nanny, da. Absolut, oricine poate. Bun. Numai să vrea. Care e punctul comun între clienții tăi? În ultimul timp? În ultimul timp, da. Cred că școala. Cei mai mulți părinți se plâng de faptul că acestor copii le displace școala în mod profund. Cred că s-a întâmplat ceva după pandemie. Poate că există un început chiar anterior pandemiei, dar ceva s-a întâmplat în învățământul nostru și în preocupările copiilor noștri. Ceea ce mie mi se pare cel mai trist este că le dispare curiozitatea de a învăța la școală. Nu că le-ar dispărea curiozitatea de tot, punct. Ei sunt foarte curioși, dar în legătură cu multe alte subiecte care, din păcate, nu prea au legătură cu școala. Au stat prea mult pe internet, au văzut prea multe informații pe acolo. Dar internetul are și o grămadă de informații care stârnesc curiozitatea. Sunt o mulțime de podcasturi foarte interesante, de filme documentare foarte interesante, pe care le poți urmări la orice oră din zi și care nu face decât să le aducă niște informații în plus pe lângă cele de la școală.
Însă, din păcate, mulți dintre copiii ăștia nu stau să se informeze. Adică dacă tu îți imaginezi că unul la școală spune, mie mi se pare că proful de istorie e neinteresant, cum ține el orele. Și eu mă duc acasă și mă uit, caut eu, știi, avem de studiat pe Alexandru cel Mare și mă duc eu acasă și studiez niște documentare, niște podcasturi, niște chestii. Nu fac copiii asta, nu. Exact. Lor le-a dispărut curiozitatea în legătură cu a ști. Informații. Cu informații valabile, cu informații legate de știință. Nu mai au dorința să știe lucruri cum se știau odată, adică cultura generală. Cultura generală, dar și informații care te ajută în viața de zi cu zi, cum e matematica. Adică, cum, Doamne iartă-mă, poți să trăiești fără să știi matematică? Cu telefonul am văzut foarte mulți adolescenți care nu mai calculează în gând. Pur și simplu scot telefonul nici nu o să mai scrie. În curând, clar, nu o să mai scrie, pentru că deja în Suedia se învață pe tabletă și nu mai folosesc Da, dar și pe tabletă trebuie să scrii. Cumva trebuie să scrii. Ok, nu mai ai caligrafie, asta oricum a dispărut de mult ca cerință. Eu cel puțin făceam caligrafie la clasele 1-4. Dar problema nu e de caligrafie, ci e, cum scrii? Pentru că păsărească asta de o scriu ei pe telefoane, în curând devine un soi de, nu știu, limbaj mai degrabă, că nu pot să-l numesc limbă. Le-a stârnit interesul în mod profund facerea de bani, că nu știu cum altfel să o spun, că nu pot să o numesc business. Îți trebuie știință, îți trebuie cultură de business, îți trebuie să știi o grămadă de lucruri ca să știi să faci un business. Pe ei interesează să facă bani. Rapid. Din orice care se poate de pe net, repede, să stea de 2 ori la calculator, să apese pe 2 taste și imediat... Și coșmecheria, așa, adică ei își imaginează că mulți dintre ei se visează creatori de content, de conținut, pe românește. Pentru că sunt destul de mulți creatori de content, ce să zic, și eu sunt unul dintre ei. Dar am o carieră în spate. Asta vreau să spun. Da. Ai ajuns la o vârstă la care ai ceva de spus. Ai învățat, nu numai că ai stat în școală, ai o experiență practică, profesională, ca să ai ceva de spus. Ce să ai de spus la 20 de ani? Mă scuz, dar există în România niște puștani pe care chiar și presa îi ține în brațe, nu știu de ce, ca să încurajeze și pe alții. Viitorul României. Deci, după părerea mea, sunt, proști grămadă. Sunt prea împinși copiii ăștia care apar așa pe la televizor la 20 de ani? Nu cred că sunt împinși, cred că se împing ei, se îndeasă ei. Problema e ok, sunt foarte mulți puști deștepți la 20 de ani, clar mult mai deștepți decât mine, dar ăștia sunt niște oameni foarte dotați și culmea, care studiază, care au niște preocupări extraordinare. Dacă doar stai și butonezi, știi, telefonul și te uiți și recomanzi Adidas și nu știu care și hainele nu știu mai care și asta ți aduce nu știu câte milioane de urmăritori și din cauza asta devii creator de conținut, există 2 aspecte foarte îngrijorătoare. Cine creează conținutul și pentru ce public îl creează? Și asta mă pune pe gânduri. Pentru că în curând să fii deștept, să fii educat, s-ar putea să ajungă să fie apanajul doar unei clase foarte subțiri. Și după ce mii de ani omenirea a fost împărțită între o fâșie foarte subțire, o poșghiță de oameni deștepți, educați, bine informați și evident care alcătuiau clasa conducătoare și marea masă, 90% de oameni complet analfabeți, pe urmă, în secolul al XVIII-lea, al XIX-lea și în secolul 20, nu, a crescut s-a dezvoltat învățământul de masă și oameni din toate categoriile sociale au ajuns să studieze. Și uite așa avem dau un singur exemplu, pe profesorul Leon Dănăilă, un om venit de la țară, care este o somitate, e unul dintre cei mai mari neurochirurgi din lume, da? Dar a fost un timp în care școala s-a adresat oricărui copil. Și în felul acesta o mare masă de oameni a putut fi educată. Mie mi se pare că după ce a fost un punct un val, da, exact, o evoluție,
pe scara educației de masă. S-a ajuns la vârf și acum începe coborârea? Absolut. A început coborârea. Da. A început coborârea. Care e soluția? Pentru că motivul pentru care te-am invitat astăzi le observ foarte bine și oamenii care se uită la noi le observă, însă scopul acestui podcast, și îmi permit să spun lucrul ăsta, este că te-am rugat și te-am invitat să vii aici ca să venim cu niște soluții pentru oamenii care ne urmăresc. Pentru că lucrurile astea le observăm, le simțim, mai ales noi care suntem părinți și de copii mici și adolescenți și mai mari de 20 de ani. Ne lovim cu ele zi de zi și avem nevoie un pic de ajutor. Eu fac parte din părinții care au citit cartea ta. Mulțumesc. Eu și soția mea, deși tu nu știi, însă decât la un moment dat când te-am sunat zilele trecute și te-am invitat la podcast și ți-am spus eu sunt tatăl lui David. Soția mea a vorbit cu tine de multe ori, dar eu nu am sunat niciodată, erai mereu pe speaker când eu vorbeam, dar eu nu am zis, știi, eu sunt Jorge, sunt tatăl lui David. Soția mea a avut mai multe ședințe telefonice despre mici probleme care nouă ni se păreau mari, dar acum când mă uit în urmă, ce bine că erau mici. Tu ne-ai ajutat. Acum am început eu să turui. Foarte bine. Dar îți spun 3 lucruri cu care ne-ai ajutat tu. Cum să-l învățăm pe David să facă lauliță. Asta a fost prima temă pe care am făcut-o cu tine. După care am avut ultima, cum să-l ajutăm pe David îl mutam de la grădiniță la o școală privată și atunci despărțirea de colegii lui a fost foarte grea. El suferea în fiecare zi că știa că urmează să plece la o școală nouă și tu ai venit cu ideea să facem o petrecere de absolvire pentru el, deși nu era grupa mare, era grupa mijlocie și îți mulțumim pentru asta, pentru că am dat o petrecere de absolvire pentru David. David a fost super încântat, le-a spus tuturor că el se duce la o școală acum, I'm going to school, adică nu era... Și era foarte, foarte, foarte încântat și ne-a mai învățat ceva cu gusturile lui. Lui îi plăcea pesto, mânca doar paste cu pesto și atunci tu ne-ai spus nu amestecați gusturile, dacă îi place ceva, dați-i ce-i place. Nu puneți acum, dacă vreți să introduceți și mazăre, nu puneți pesto în mazăre ca să înceapă lui să-i placă, că s-ar putea să nu mai placă nici pesto. Și am învățat astea așa, 3 lucruri grosomodă. Deci scopul pe care eu mi-l doresc este să venim cu soluții. Am dat un exemplu ca să vedeți cât de mult poate ajuta Super Nanny, că așa a rămas vorba și acest nickname, dacă pot să-i spun. Da. Irina, cum facem să îndrumăm pe copii să le placă școala? Trebuie să sintetizez foarte mult. Ideea este... Nu e o singură acțiune. Sunt niște pași pe care trebuie să-i luăm încă de timpuriu, de când copiii sunt mici. Și primul pas este să-i învățăm să-i împrietenim cu cărțile, cu cărticelele. Aceștia sunt prieteni adevărați pentru o viață. Sigur că aceste instrumente o să le trezească copiilor nu numai gustul pentru lectură mai târziu, ci le hrănește curiozitatea. Și atunci, dacă eu reușesc să hrănesc curiozitatea copilului meu, cumva jumătate din succes îmi este asigurat. Curiozitatea pentru a cunoaște, pentru a descoperi. Și sunt copii absolut însetați de a afla lucruri. Iar acesta este motorul învățării. Un alt aspect foarte important este să-i obișnuiesc pe copii cu tot felul de jocuri, nu jocuri pe calculator, un joc de șah, un joc de puzzle, un joc, depinde de vârstă, da? Nu o să-l învăț la 3 ani să joace șah, în mod evident, dar putem să jucăm un puzzle cu piese mai mari, Scrabble, da? Toate Remi și așa mai departe, jocuri chiar de cărți. De ce? Pentru că copilul învață să gândească în situații diferite. Și jocurile trebuie să le joci cu alții. În felul acesta îi și obișnuim să socializeze. Pentru că un om cu computerul lui față în față sau cu un ecran față în față riscă să nu mai socializeze. Nu mai vor la joacă, nu mai vor doar pe tabletă, vor pe telefon. Exact. Ce facem atunci când, nu mai avem șansa să ne întoarcem în timp, copilul deja a crescut, e clasa 3-a. Cum facem să-l ajutăm să-i placă școala sau a 6-a? Poate da, deja... și mai greu. Deci avem nevoie de persoane interesante
în viața copilului nostru de persoane care să îl poată stimula cu ceva. Nu putem să venim cu Enciclopedia Britanica și să o punem pe masă și hai să răsfoim împreună, pentru că e aberant. Dar am nevoie să găsesc un personaj, da, care să fie de mare încredere pentru copilul meu, să-i placă și cu care copilul să se relaționeze foarte bine. Și atunci acest personaj este vehiculul prin care eu aduc în viața copilului meu, încetul cu încetul, gustul pentru a descoperi. Plus valoarea. Exact. De la ce trebuie să pornesc? De la ce îi place copilului? Să presupunem că îi place fotbalul. E un sport, ai spune, cum ajungi de la fotbal să citești? Pe bune, la școală. Păi da, există o istorie a fotbalului și nu trebuie neapărat să răsfoiesc niște cărți, dar învăț să folosesc inteligent internetul, care, iată, poate să-ți aducă o grămadă de informații utile. Internetul nu e doar așa o ciorbă cu resturi, din resturi, nu. Dacă știi să navighezi, poți să afli o grămadă de lucruri foarte bune. Acum, sigur, îți trebuie puțină glagorie ca să decelezi așa ce e știre adevărată, de ce e știre falsă, care sunt informațiile reale de informații false. Deci trebuie să te uiți un pic și la surse, să vezi din ce sursă ți iei informația. Dar uite cum pot să îl ajut pe copilul meu căruia îi place fotbalul, pornind chiar de la jucători care lui îi plac, jucători legendari, merg în viețile lor, descoper despre ei, cum au pornit, cum au copilărit și așa mai departe. Și asta îi fascinează. Pentru că e o călătorie a minții într-un univers al unui personaj celebru, un jucător celebru, iar copilul meu ce învață? Nu învață numai din știri și din ce aude, mamă, ce mașină are ăsta, ce ceas are ăsta, ce haine de firmă are ăsta, nu. De exemplu, descoperă cum a ajuns acolo, câtă muncă e acolo, în toți anii în care a făcut sport, câtă perseverență, cât efort, sigur că da, câtă temeritate. Dar cu cei care stau toată ziua la jocuri pe calculator, cum face? Că ok, cu fotbalul am înțeles asta. Îi ducem într-o idee foarte bună ideea. Da. Cu cei cu jocurile, cum facem? Că stau și joacă jocuri pe telefon sau pe televizor, se uită... Și jocurile astea au temele lor. Sunt despre război. Foarte bine. Poți să-i bagi într-o parte dintre asta de istorie, într-o zonă culturală, da, de intersecție, de pildă cu literatura. Sunt o grămadă de jocuri care au plecat de la, personaje de film și care au fost personaje de cărți. Și atunci mergi cumva pe filiera asta și le dezvolți imaginația, le dezvolți, le aduci noi informații. Măcar, repet, important este să le strânești curiozitatea și ai să vezi, ai să știi imediat în ochii omului din fața ta dacă ceea ce îi spui i-a stârnit curiozitatea sau nu i-a stârnit. Dacă ochii sunt mari și se uită și te urmărește atent, clar, l-ai prins. Dacă îl vezi că se uită pe pereți sau își verifică, mai știu, ceasul sau încearcă să mai butoneze, l-ai pierdut deja. Cât de important e să fie părinții implicați, pentru că aici eu am o problemă cu asta, am văzut părinți care, și sunt mulți care văd asta, și pun copiii, haide, pune mâna pe o carte, haide, citește tu, hai. Cât de important e să fie implicat părintele în momentul de când sunt mici, sau acum, oricum, dacă nu mai sunt mici și n-am avut șansa asta, sau n-am trebuie avut să găsim cunoașterea. pe cineva, un mentor. Cum facem acum? E important. Ok, am înțeles, trebuie să avem un mentor. Descoperim un cercul nostru de prieteni. Da. E important să fie părinții implicați în acest proces? De la bun început, da. În primul rând, pentru că atunci când sunt mici, copiii au o foarte mare încredere în părinții lor. Mulți părinți pierd trenul în fragedă copilărie. Lasă că e prea mic, lasă că nu pricepe, lasă că vedem noi când mai crește, nu există lasă mai pe urmă. Conform proverbului atât de bine cunoscut, nu lăsa pe mâine ce poți face astăzi, exact așa se întâmplă și în viața copiilor noștri. Nu lăsa pentru peste 10 ani ce poți face astăzi. Vârsta asta de 3 ani, 4 ani, de 5 ani a copilului este o vârstă absolut senzațională. Copilul, când se uită la părintele lui, la această vârstă, se uită ca la un erou.
are o încredere absolută în părinte și tot ce vine pe filiera părintelui prinde. Sigur, mai există educatoarea de la grădiniță care și ea are un rol foarte important. Mai există și alte persoane din familie. Dar vreau să spun ca părinte, acum e minunat. Și bunicii sunt foarte importanți în perioada asta. Cu alte cuvinte, familia. Familia extinsă sau familia de origine a copilului. Când copilul crește, deja intervin și alte surse foarte importante, prietenii și prieteni de familie, oameni din afara casei. Pe la vârsta asta de 8, 9, 10, 11 ani, copiii sunt foarte deschiși, mai ales către lucrurile care vin din afara familiei. Da. De la alte Restul persoane sunt decât... mai cool decât ai mei. Toți ceilalți sunt mai cool decât ai mei. Dar este natural. Pentru că pentru orice ființă umană vine și vârsta la care simte nevoia să-și lărgească cercul social. Și este evident, da, absolut, este în natura noastră, este un pas important în dezvoltarea noastră. Și atunci eu ca părinte, ce interes am? Să creadă copilul numai ce vine de la mine? Nu, important este să creadă și să-și însușească ceea ce eu îmi doresc ca părinte, ceea ce eu cred ca părinte că este bun, că este de folos pentru el. Și uite așa, informația pe care copilul de pildă refuză să o accepte de la mine, să spunem ceva... E urât să mănânci cu gura deschisă, să clefăi la masă. Și îi spui de 100 de ori, nu tot contează. Nu face, da. Absolut. Dar dacă este, eu știu, într-un alt cerc, exact, și e acolo cineva, de pildă, un puști de 17 ani. Mai mare. Absolut. Pentru un puști de 8 ani, să fie prieten cu un puști de 17 ani, e maxim. Da? Adică e wow. Și un puș de 17 ani poate să-i spună lucrul acesta și pe el îl va crede din prima, absolut. Sau un unchi, un frate, un văr, un pic mai mare, dar nu chiar de vârsta părintelui. Da. Să știi că noi am aplicat tehnica asta cu David și cu Carina, pentru că am avut-o pe Elinca cea mare, care acum face 21 de ani. Mulți înainte, wow. Carina care aproape 15 și David 6. Și mereu cea mare o trăgeam cu noi în gașcă, hai ajută-ne cu Carina să facem lucrul ăsta. După care cu Carina, acum hai cu David să... Chestiile astea micuțe care contează și pe care copiii le primesc mai repede de la copii un pic mai mari decât de la noi. Dar aș vrea să facem o chestie acum care mi-a venit în timp ce vorbeai, ca să fie mult mai structurat tot ceea ce urmează să vorbim. Mă gândeam acum să împărțim în 0-3 ani, 3-6, 6-12, 12-18, ca să fie așa un pic de sfaturi, îndrumare către mămicile care se uită la noi, că sunt multe și aș vrea să împart în capitole cumva acum cu colegii sigur mei. Că mai există un mod de a împărți în capitole, știi? Că ăla e unul mai bun, te rog. Nu, asta e foarte bun. Mie în cap acum, ți-a venit foarte bine, pentru că acestea sunt etapele de dezvoltare ale copilului în mare, așa cum le știm cu toții și cum e structurat și învățământul. Dar există etape de dezvoltare și în viața părinților. Și părinții trec prin etape de dezvoltare ca părinți. Și trebuie să știe că fiecare etapă de dezvoltare are sarcinile sale developmentale, le spunem noi. Adică cum să se implice, ce trebuie să facă, ce trebuie să accepte de la copil, că și părinții sunt educați de către copii, eu am simțit asta. Ce trebuie să facă, sigur că da, pentru că nu te poți purta cu un puș de 16 ani cum te porți cu un copil de 6 ani. E limpede, e o altă persoană. Își folosesc prea mult părinții puterea? Cred că uneori o folosesc mult prea puțin. În ultima vreme? Da. Mult prea puțin. Au impresia că dacă lași copilul foarte liber, o să crească mult mai bine. Și eu vreau să le spun, fraților, dacă aveți o viță de vie nobilă, o lăsați să crească cum vrea ea sau o îngrijiți? Cu cât ai o plantă, un soi mai bun, cu atât trebuie să-l îngrijești mai tare. Vița de vie crește oricum. Copilul crește oricum. Problema e acest oricum. Cum? Da? Nu poți să lași un soi de viță de vie nobil să crească oricum, că nu o să faci nimic cu el.
O să crească și multe buruieni pe lângă. O să iasă multe buruieni, o să crească mulți lăstari și o să pierzi mult din rod. Păcat de potențial. Sigur că există și sori mai slabe, care nu au nevoie de atâta îngrijire și cresc foarte bine. Răzbat singure. Da, eu zic că e mult mai bine atunci când te ocupi. Sigur, există și un curent de supraparenting, de parenting exagerat, care vine dinspre americani, dinspre zona asta de suburbia, unde tații fac o căruță de bani, mamele își dedică viața copiilor, din foste modele ajung super mămici și, așa cum vedem prin foarte multe filme, fac totul pentru copiilor și fac prea mult. Și nici asta nu e deloc bine. Îi închid și nu sunt destul de independenți. Nu sunt destul de autonomi, nu sunt pe urmă destul de independenți, nu sunt destul de individuați, formați ei ca persoane desprinse și emoțional de părinți. Mereu după aia de aprobare și de validare. Au nevoie de o grămadă de sprijin și sunt așa, știi cum li se spune, generația fulgilor de nea. La orice chestie, pac, s-au topit, s-au terminat, da. Hai să împărțim. Cum e împărți? În ce categorii de vârste? Putem cum dorești. Putem să o luăm pe grupe de vârste 0, 6, la copii. 6, 12, 12, 18? Asta e? Da, putem să spunem așa. Până și atunci intră la școală, da. primii ani de școală și apoi până la majorat. E foarte important atunci când 0-6 ani, da? Da. Acum. E o grupă foarte, foarte vastă în care părinții au nevoie să hrănească foarte bine și la modul propriu și la modul emoțional copilul până la vârsta de 2 ani. Asta înseamnă că trebuie să-l crești și să-i fii aproape. Această etapă se numește nurturing și e foarte importantă în copil. Practic, până la 2 ani, el are nevoie să se simtă complet securizat afectiv. Asta înseamnă că el trebuie să știe că poate să conteze oricând pe oamenii cei mai apropiați de el, mama și tata. Din păcate, este o vârstă la care mulți părinți decid să-l lase cu bunicii, să-l lase cu bonele, să-l lase cu alte persoane, în ideea că, n-am ce să-i fac decât să-l schimb, să nu știu ce. Sau datorită jobului. Sau datorită jobului. Și asta e o alegere. Da. Ironia este că cel care a descris această teorie a atașamentului, John Bowlby, el însuși, făcând parte, din middle class-ul englezesc, și-a crescut copiii cu nanny. Și figura principală de atașament pentru copiii celui care a pus bazele teoriei atașamentului nu a fost nici mama, nu a fost nici tata, a fost o dădacă, o bonă. Foarte trist. Și asta o știu chiar de la fiul lui, pe care l-am cunoscut la un seminar dintre ăsta internațional, un workshop pe play therapy. Deci, perioada asta 0-2 ani este foarte importantă să-i fim alături copilului. Nu să ne gândim că plânge prea mult, că vrea prea mult, că are mofturi prea multe, nu. Am nevoie să fiu acolo pentru el, să-i satisfac nevoile fizice și emoționale, să-l alin, să-l mângâi, să-l liniștesc. Da? Mai departe, în perioada între 2 și 6 ani, 7 ani, hai să-i spunem, este perioada în care copilul nostru trebuie să meargă cumva la grădiniță. Recomandarea mea este de la 3 ani să meargă, dacă se poate. Dacă nu, și de la 2 ani sunt creșele care pot să ofere servicii chiar de bună calitate, de foarte bună calitate, și în România sunt destule. Dar este o epocă foarte importantă pentru părinte, pentru că el trebuie să-și formeze acum autoritatea în fața copilului. Cu alte cuvinte, trebuie să pună reguli și trebuie să pună niște limite. Nu poți să faci un compendiu de reguli. Trebuie să ai niște reguli de bun simț. Știi că mulți părinți mă întreabă, dar ce reguli să-i pun? Deci mă uit, nu vine să cred. Sau nu știu ce limite. Cum adică să-i pun limite? Limita înseamnă ce ai voie să faci, ce n-ai voie să faci și ce ai voie să faci până când sau până unde
Ai voie să faci, bă bune. Adică, știi foarte bine, regula era când ne lăsau părinții să ne jucăm în fața blocului, că am prins amândoi, cred, această epocă minunată. Mă, te lasă să te duci să te joci, dar nu pleci cine știe unde, nu? Asta era limitarea. Și nu vii după ora 9, când ți-am spus, când te-am strigat pe geam să vii în casă, vii în casă. Știu, dar acum e cu tableta, acum e cu jocurile, acum e cu statul pe Nu are importanță internet. și acum poți să pui limite. Și acum poți să pui... Deci, de fapt, era vorba despre limite. Despre ce permiți copilului și ce nu permiți, cât permiți ce permiți. Până unde să se întindă. Pentru că dacă nu există o limită și dacă nu există reguli, regulile sunt foarte importante pentru crearea rutinei la copii. Rutina la copii îi ajută să poată să previzioneze viitorul, să știe exact ce va urma. Pentru că ei nu controlează ce se întâmplă. Dar dacă au o rutină bine stabilită, atunci ei pot să anticipeze ce se întâmplă și în felul acesta au un mic control asupra propriei vieți. Și se simt în siguranță. Se simt în siguranță, absolut. Dacă ar ști oamenii ce important este acest lucru pentru scăderea anxietății la copii și creșterea nivelului lor de cooperare. Un copil va coopera mult mai bine cu tine, va accepta știind ce urmează să se întâmple și făcând lucrul acesta zi după zi. Are o rutină zilnică. Absolut, pentru că el știe. Copilul cum spune? Mă trezesc, pe urmă mă spăl, pe urmă mănânc, pe urmă mă îmbrac, pe urmă mă duc la nu știu unde, la grădii sau mergem în parc, pe urmă venim să mâncăm, pe urmă mă culc, pe urmă... Deci, viața copilului este o suită de acțiuni într-o ordine pe care el deja o știe și poate să o spună. Pe când eu dacă sunt haotic ca părinte și astăzi fac ceva, mâine fac altceva, păi mâine fac altceva, poate le fac pe toate lucrurile toate acțiunile sunt aceleași, dar le fac în succesiuni diferite, la ore diferite, în mod haotic. Copilul nu și le poate însuși așa. Și el nu știe dacă astăzi după ce mănâncă se culcă sau iese pe afară. Și s-ar putea să aibă chef să doarmă, să-i fie somn și să doarmă, dar de fapt să vrea să iasă pe afară. Și când îl îmbraci ca să iasă pe afară, începe să urle și să se frece la ochi. Da. Și trebuie să-l pui să se culce. Deci asta se întâmplă atunci când nu creezi rutine, când nu ai reguli. Și bineînțeles, reguli de igienă, reguli de bună purtare. Da? Îl înveți pe copil să se spele pe mâini, îl înveți să tragă apa, îl înveți să, după ce folosește toaleta, da? Îl înveți să salute oamenii. Nu prea salută copiii. Nu mai salută. Și nu numai că nu salută copiii, dar nu salută nici puștimea, nu salută nici cei de 20 de ani, nu salută. Și nici n-au mai învățat cum e chestia aia, să lași o persoană mai în vârstă, știi, să intre înaintea ta, să deschizi ușa unei doamne. Nu mai există lucrul ăsta. A dispărut cumva, nu pot să-i spun cavalerism, mai ales în lumea asta o să-mi trezesc niște lovituri în cap. Cavalerism ne trebuie. Uite, am făcut ceva instinctiv săptămâna trecută, acum când povestești, și mi-am dat seama că i-am deschis curiozitatea lui David la 6 ani ce înseamnă să fii gentleman. Și am zis eu, uite, am deschis ușa pentru mami, vezi ce am fost. Am intrat în bucătărie și am zis, lasă-mă pe mine, iubita, să-ți deschid ușa ca să fiu un gentleman. Și David s-a uitat la mine, ce înseamnă să fii gentleman? Și atunci mă mai întreabă, dacă am făcut asta, sunt gentleman? Păi da, uite, dacă strângem jucăriile, dacă deschidem ușa lui mami, că tu ești băiat, și dacă punem furculițele la loc, tacâmurile, adică îl implică așa, a fost o chestie instinctivă. Mi-a venit atunci pe moment gentleman și poate e o idee bună. Pentru că tu ai învățat-o. Instinctiv am făcut. Bine, nu, instinctiv ai făcut acum, dar tu ai învățat la rândul tău când erai copil, ai fost învățat. Problema este ce se întâmplă cu cei care n-au mai fost învățați și sunt părinți. Ce să-i învețe? Bine, la mine era totul foarte barbar, nu exista gentleman și să fim regula bunelor maniere. Jap, pune, spală-ți farfuria, du-te, spală-ți hainele, strângeți camera, pac. Și nu spuneau, trebuie să deschizi ușa unei doamne, să lași o colegă să iasă. Erau la ordinea zilei, nu exista. Păi bineînțeles. Fă aia, eu executam. Da. Eram executant, dar eu îmi doresc pentru copiii mei să înțeleagă facă de drag lucrul ăsta. Și e foarte important. Ok, deci atunci când un copil, de exemplu, e mai răsfățat, nu răsfățat, că un copil
are el mai multă energie, să zicem. Ok. Da? Să nu spune că E năzdrăvan. năzdrăvan, da? Că e mai energic. Mie așa îmi place să spun. E mai energic, nu stă locului, sparge. Nu Îi vin face, idei. Da, vin idei, tot felul de chestii. Ce facem cu genul ăsta de copii? Păi iată, un astfel de copil, de fapt, dă dovadă de inteligență și de imaginație și tocmai ar trebui să-mi pun ideea cum să eu canalizez. Păi, hai să facem experimente împreună, hai să facem modeling împreună, hai să facem expediții împreună. Expediții, da, expediții. Nu neapărat trebuie să plec în Antarctica cu copilul meu. Prin casă și în afara casei. Eu, de exemplu, dacă mă duc în parc, pot să aleg doar să dau cu piciorul în minge. Dar dacă îmi iau copiii sunt mai scunzi decât noi și atunci ei sunt mai aproape de pământ. Vreau să spun că dacă îl iei să observe gărgărițe, să observe furnicuțe, să observe tot felul de mici vietăți. Treasure hunting. Un fel de Da. expediție de descoperire. Exact. La 3 ani e foarte interesant să vezi ce e într-o castană care are încă țepi pe ea. Și mi-aduc aminte chiar de la un episod din Super Nanny, era o fetiță pe care părinții nu o scoseseră din casă de vreo 2 luni. Era octombrie și ei nu mai scoseseră pe afară din august. Când am fost cu ea în parc, era ca un cățel dezlegat. Când am prins o castană, care era încă în coaja ei verde și țepoasă și am desfăcut-o și a văzut-o, știi, câte de mătăsoasă înăuntru și parcă era așa ceva încapsulat în altceva, comoară. Deci știi cum am făcut? Cu o expresie atât de uluită. Deci eu n-am văzut un copil care să inhaleze aerul așa cu nările fremătând și să se uite în toate părțile după tot felul de lucruri, pentru că era extrem de stimulată senzorial. Atunci când ieșim cu copiii afară, atunci când observăm împreună cu ei, atunci când le arătăm una, când discutăm cu ei, nu doar când îi lăsăm așa să alerge ca pe niște căței care le dăm drumul din lesă, atunci copilul descoperă, învață, e curios. Sigur, ai nevoie să-i lași și libertatea jocului la propria lui inițiativă, pentru că altfel nu și-o mai dezvoltă. Dar ai nevoie să le combini. 5 minute, 10 minute te joci cu el, descoperi ceva, faci ceva. Îl mai lași un pic, iar revin. Absolut. Nu faci aia, n-ai voie acolo, nu te duci acolo, nu funcționează, știi, nu merge. Când auzi ai călătorit și când ești pe vreo plajă sau pe undeva și auzi, sau într-un restaurant, la vreo terasă și auzi o voce care face, nu fă aia, nu te duce. Știi clar de unde sunt. E vina părinților? Da, cred că avem obiceiul să fim foarte cicălitori. Și n-am văzut asta la nicio altă nație din cele vizitate de mine. Acum nu pot să spun nicăieri în lume că n-am vizitat toate colțurile lumii. Dădăcioși, așa, da. Toată ziua cu gura pe copil. Asta e mama româncă, în principal. Tatăl român nu e chiar așa. E un pic mai degajat, mai relaxat, da. Mama românească e extrem de atentă și, cum să spun, parcă urmărește fiecare mișcare a copilului. Asta nu mai este mothering, e smothering. Adică sufoci copilul, este prea mult. Da? În engleză este acest termen de smothering, parcă e un mothering plus suffocating mothering, adică o mamă care își sufocă copilul. Tot timpul planează asupra lui, tot timpul ei urmărește fiecare mișcare și îl hățuie așa de zici că e o păpușă din aceea, o marionetă și e legată pe ațe și copilul face în toate direcțiile după cum trage mama sforile. E zăpăcitor, e năucitor pentru copil, e plictisitor pentru el de la un moment dat, o să și surzească la modul figurat, adică practic nu te mai aude, te ignoră pentru că nu te mai suportă și afectează înfiorător relația. Dar mamei îi se pare că e foarte implicată și că e foarte atentă și că face lucrurile foarte bine. Nu. Un exemplu de lucru făcut foarte bine l-am primit de la o franțuzoaică. Eram la o terasă, avea un copil de vreo 8 ani și o fetiță de 2 ani. Bineînțeles, puștoaica a fost pusă într-un scaun din acela special pentru copil și li s-au servit paste la toți. Cea mică a primit doar niște paste cu sos de roșii.
Simplu. Și un pahar de apă destul de mare. Vreau să spun că aia mică de 2 ani a mâncat singură. S-a uns de la o ureche până la cealaltă. Nimeni nu i-a spus nimic. A mâncat paste cu furculița mare, nu cu furculiță mică de copil. Avea voie. Da? Deci, știi cum era? Știi cum se simțea puștoaica de 2 ani? Egală cu mama, egală cu tata, egală cu fratele ei, nu neapărat cu aceeași autoritate, dar egală ca și competență. Deci ea nu era conștientă că s-a mânjit toată, că era o paste și în gură și pe lângă ea și... Nu conta. Ea se simțea supracompetentă. Mai când a ridicat paharul ăla de apă, care era un pahar normal, știi cum l-a ridicat, așa l-a ridicat, că nu știa altfel. Și l-a dus așa la gură și a sorbit. Nimeni nu s-a sinchisit să o ajute. Îmi venea să mă duc, să o pup și să o felicit pe mama respectivă și pe tatăl, că ei erau pe aceeași lungime de undă. Pentru că în felul acesta, de fapt, își ajutau fetița, unu, să dobândească niște competențe foarte importante, acelea de autoalimentare, da? 2, îi să dea o încredere în sine, absolut. Mă simt în stare. Păi, nu vezi că și eu mă hrănesc singură? Cum poți tu și tu și tu și toată lumea din asta? Și eu sunt la fel cu voi. Stima de sine se clădește în ăștia 0-7 ani? Da, masiv. Și se clădește pe bază de competențe și de încurajări. Ce înseamnă competență? Băi, eu ce știu să fac? Da? Păi dacă știu asta, pot asta. Vezi că sunt copii care spun vreau eu, lasă-mă pe mine. De ce? Pentru că el își dorește să-și însușească această competență. Ok, nu știe el că se cheamă competență, nu are nicio importanță. Și părintele are nevoie să-l încurajeze. Acum, sigur, sunt unii copii care vor să facă inclusiv lucruri periculoase și am normal, nevoie... că doar nu păstrăm limita, că doar despre limite am vorbit și mai devreme. Exact. Și am nevoie să explic de ce nu pot să-l las încă. Da. Acest încă e foarte important. Și el înțelege că mai are un pic de așteptat. Copilul vede singur că el e bărbatul mic din casă sau femeia mică din casă. Da? Prin comparație cu părinții lui, cu frații lui mai mari sau surorile lui mai mari. Și atunci el înțelege că, de fapt, toți am fost ca el și el va ajunge ca noi. Numai că trebuie să aibă puțină răbdare. În acest încă este încorporată toată această prelegere. Da? Între 0-7 ani apar tot felul de întrebări. Da. Zic asta pentru că trăim Le-ai asta. primit, da. Trăim asta și nu e pentru prima oară, e a treia oară, ca să zic cumulativ. Avem întrebarea cum apar copiii. Da. Ce le explicăm? Cum le explicăm? Foarte important e lucrul acesta și mă bucur că l-ai adus în discuție, pentru că e așa o frăsuială, că nu pot să-i spun altfel, la noi în legătură cu educația sexuală. Mie îmi place să o numesc educație psihosexuală, pentru că la om nu există sexualitate în afara psihicului. Da? Viața sexuală se întâmplă aici. În minte. În minte, exact. Foarte frumos ați spus. E foarte important să știu cum o fac și de când o încep. Și cei mai mulți părinți sar în sus când aud de educație sexuală, că își imaginează că oamenii trebuie să le spună copiilor fișa tehnică a actului în sine. Hai să spunem așa. Ceea ce e o tâmpenie. Absolut. Nu despre asta e vorba. Primul pas în educația psihosexuală a omului este să învețe că există genuri. Genul feminin, genul masculin. Acum, sigur, au apărut și genul neutru și, cum se cheamă, genul fluid, și dacă stăm să ne uităm în jur, să vedem o grămadă de genuri la care nici nu ne gândeam, nu ne treceau prin cap vreodată. Ideea este, copilul se întreabă, eu de ce sunt făcut așa? Și am nevoie să explic, anatomic, da? Sigur, e foarte important să mă pregătesc și eu pentru această discuție cu copilul. Și cel mai bine este dacă nu neapărat aștept să mă întrebe copilul. Din păcate, cei mai mulți părinți așteaptă să fie întrebați. Se lovesc de situație. De situația asta. Ei, de fapt, își imaginează, poate nu mă întreabă, știi, piua, poate scap. Și n-ai cum să scapi. La un moment dat, absolut. Și asta e doar una dintre ele, că sunt multe. Absolut. Și atunci, de fapt, când nu lași copilul să fie prea curios,
pentru că îi satisface o curiozitate mică și nu o lași să crească foarte mult, el zice, da, vede și el pe plajă, de exemplu, că oamenii sunt îmbrăcați diferit, da? Am nevoie să-mi ajut copilul. Nu neapărat expunându-mă pe mine, pentru că nu prea sunt de acord cu lucrul ăsta, sigur, mulți o să mă contrazică. Faceți-o, fraților, că nu-mi pasă. Eu cred și rămân la părerea mea, imaginea părintelui în ochii copilului trebuie să rămână un pic sacră, măcar un pic, știi? Noi știm toți cum am venit pe lume, dar nu chiar ne imaginăm pe mama și pe tata cum au făcut. Da? Ei sunt așa niște icoane pentru noi. În primii ani. Absolut. Nimeni nu-și dorește să-și vadă mama dezbrăcată sau pe tata dezbrăcat. E un pic așa, există un pic de pudoare și există un pic de reținere. Putem să privim orice alte persoane dezbrăcate. Sigur că la un moment dat, când părinții noștri sunt bătrâni și neputincioși, s-ar putea să fim nevoiți să-i vedem dezbrăcați. Dar îi vom vedea dezbrăcați ca niște asistente medicale, ca niște infirmiere, având grijă de ei. E cu totul altceva. Pe când atunci când copilul e mic și tu apari așa în toată goliciunea ta în fața lui, în ideea că trebuie să înveți anatomie, da, dar nu chiar pe mine. Da. Exact. Și copilul poate să fie foarte tulburat de lucrul acesta. Și am avut destui clienți la cabinet foarte, foarte tulburați de aceste imagini pe care nu și le puteau scoate absolut deloc din minte. Deja crescuți mari și... Da, crescuți de 7-8 ani, fetiță de 7-8 ani care stătea în casă vara cu tatăl complet dezbrăcat. Ți se pare în regulă? Mie una nu mi se pare deloc ok. Adică eu cel puțin nu pot să-mi imaginez cum vii și la masă dezbrăcat vara, fără să fii pe plajă. Asta n-am auzit niciodată. Da, deci e un pic așa, pentru mine, da, sigur, ți-am spus, o să argumenteze mulți că, băi, nordicii să știi că sunt foarte dezinhibați și nu știu ce, da, dar fiecare neam e altfel croit. Și dacă în România ne declarăm că suntem ortodoxi în proporție de nu știu cât la sută, există un nivel așa de, nu știu, de trăire spirituală un pic altfel în ortodoxie. Da, repet, fiecare e liber să facă cum vrea. Eu nu pot să le spun oamenilor, fă așa sau fă nu știu cum. Da, știi? fiecare cum simte, absolut, fiecare crede. Cum... Exact. Însă e foarte important pentru copil să învețe de la vârste fragede că suntem făcuți diferiți pentru că avem funcții diferite de îndeplinit. Cum îi spunem? Nu, ok, mă întreabă. Eu cum am apărut tati sau mami pe lume? Cum am apărut? Exact. Poți să-i dai celebra metafora seminței pe care mami a pus-o la încolțit și din care a apărut copilul. Poți să-i arăți pe stradă femei gravide și poți să spui această sămânță a ajuns în burta mamei. Copiii la 3 ani știi cum își imaginează că arată interiorul nostru? Nu știu. Ca un butoi așa, știi, în care arunci niște chestii, le înghiți, da, și ele se așează ca într-un sac, da, și ceva se întâmplă acolo. Deci cam asta este imaginea lor despre ce se întâmplă în zona asta cu noi. Poți să, dacă ești la țară, dacă ai animale, copilul va vedea ciclul acesta în natură. Și să știi că de foarte multe ori ei privesc lucrul ăsta cu... cum să spun, cu cea mai absolut, cu cea mai mare nonșalanță. Da, bă, așa se întâmplă. Există o găină și un cocoș, există cățel și cățelușă, există motan și pisicuță. Și de ce există așa? Ca să poată să facă pui. Ca să poată să facă pui. Copilul o să vadă. Motanelul stă pe pisicuță, da? Sau la păsări. Ai văzut vreodată doi pescăruși făcând dragoste? Nu. Este ceva, este un spectacol de tandrețe și e un dans al tandreței. Este absolut minunat. Uite, poți să cauți niște pescăruși, poți să arăți și în filmare și asta e tot ce vede copilul. Este acest dans al tandreței pe care copilul îl va asocia cu mine și chiar asta pot să-i spun. Am făcut un dans cu tata, un dans de iubire, un dans de tandrețe din care ai apărut tu după 9 luni. E foarte important când ajung la elementul acesta, cum vin copiii pe lume, să folosesc cuvinte precum iubire, tandrețe,
eu știu... Mami și tati s-au iubit și... Iubire și tandrețe, exact. Pentru că în felul acesta eu îi sădesc copilului încă de mic ideea că sexualitatea înseamnă în primul rând iubire. Nu disociez partea asta erotică de partea tandră. Pe când dacă îl lași pe el să-și culeagă informațiile cine știe de pe unde, partea tandră greu se vede. Mai ales pe internet. Din păcate, există o industrie a pornografiei care produce miliarde de euro sau de dolari sau de ce vrem noi și care circulă fără niciun fel de restricții și așa mai departe, absolut. Da. Și atunci asigur că dacă tot ascunzi, copiii ar putea să-și ia doar informații de acolo. Acum, asigur, dacă nu ai grijă, nu pui control parental, ei oricum ajung la asemenea lucruri. Și vreau să spun că nu poți să-i dai undo. În clipa în care un copil ajunge să urmărească astfel de materiale, el nu mai poate să-și da undo niciodată pentru ceea ce vede. Nu poți să spui, lasă că va uita. Nu va uita niciodată. Pentru că este șocant. Pentru că ceea ce se întâmplă acolo, să fim serioși, nu se întâmplă între un soț și o soție. Nu se întâmplă între o mamă și un tată. E făcut pentru un anume public. Deci, pentru un copil să vadă că doi oameni sunt în stare să facă ceva atât de brutal, atât de urât, îi se distorsionează complet toată ideea despre sexualitate și să nu ne mirăm de ce unii copii devin hipersexualizați, excesiv de interesați de sexualitate, iar alții devin foarte inhibați. Inhibați până la a avea probleme, disfuncții sexuale la vârsta la care ar trebui în mod normal ar trebui să fie... Absolut, să fie activ sexual. Da? Deci, asta este foarte important. Și pe urmă, pe măsură ce copilul crește, este foarte important ca discuția despre psihosexualitate să continue. Și poate să continue pe teme diverse, în religii diferite, în literatură, în film, în artă. Da? Poți să-i prezinți și concepte mai noi despre așa ceva, dar în tot acest cadru, pe măsură ce copilul crește. Dar dacă tu tot amâni discuțiile, ajungi la momentul acela de banc în care mama vine și ia fiica și îi spune, e timpul să discutăm despre viața sexuală și fiica îi spune, da mamă, ce vrei să știi? Ce vrei să te învăț? Da. Exact. Deci foarte, foarte grav. Controlul parental nu trebuie să fie uitat. I-ai lăsat copilului acces la internet, trebuie la tabletă, totul trebuie cu control parental. Și există o grămadă de programe, nu e niciun secret. Sigur că există și neșansa, că nu pot să-i spun altfel, ca bietul meu copil să aibă el pe toate device-urile lui control parental. Pe telefonul tău. Da, vine altul care n-are și îi arată. Pentru că, de fapt, în școală n-ar trebui să vină copiii cu telefoane la ei. Deci am trecut acum deja de la 7-12, să zicem, da? Exact. Chiar voiam să te rog să trecem, că sunt și părinți care ne urmăresc și au început școala, de exemplu. Au început școala. Sau sunt în perioada primară, da? Școala primară. Școala primară care ar trebui să formeze la copii competențe elementare școlare. Adică să-și aibă o rutină a lui, să știe să-și țină orarul, să-și țină ghiozdanul, să-și țină rechizitele în ordine, să-și poată nota temele, să știe că are program în care să și le facă, un soi de autonomizare școlară. Da? Și, bineînțeles, să dobândească acele competențe școlare asociate cu clasele primare. În principal, să citească, să scrie, să socotească, da? Să se exprime cât de cât cursiv și oral. Sunt unii profesori învățători care vor să scoată untul din copii și alții care, pe românește, își bagă picioarele și într-un caz și în celălalt sunt mari riscuri. La cei care nu-și fac treaba, copiii
pierd timpul la școală și rămân cu mari lacune pe care cu greu le vor recupera mai târziu. Ajung la clasele de gimnaziu fără să cunoască și să stăpânească foarte bine niște lucruri absolut elementare, copii care ajung la clasa a 6-a fără să știe să citească, ca să nu mai spun să scrie. Da. Dar cum ai trecut, frate? Cum a putut să treacă acel copil? Cum a putut să răzbată până la clasa a 6-a? Da? Alții care pe la clasa a 4-a încă nu stăpânesc tabla mulțirii. Nici pe la clasa a 5-a nu o stăpânesc. Deci și cum îi facem să... Pe învățători nu știu cum îi facem. Nu, pe copii, că... da, cu copilul trebuie să lucrezi, ai nevoie. Deci asta este important, să te preocupi de el. Nu să-l împingi de la spate, hai, că nu se lucrează în ritmul acesta, ci să-l ajuți să vadă, nu știu, partea interesantă în ceea ce face. Dacă noi ne rezumăm să facem numai temele alea și ne îngrijim în același timp să nu-mi facă niciun purcel de cerneală, să nu greșească o literă, să scrie și foarte bine și să și socotească. Mi-ai ridicat la fileu. Cum e asta cu ruptul paginii? E horror. Și nu o recomand. Ai greșit. No. Iau de la capăt. E abuziv. E abuziv. Eu știu un băiețel, acum sigur e puștan în toată regula, dar pe când avea 4 ani, de unde îi plăcea foarte mult să meargă la grădiniță, de la un moment dat a început să refuze și cu plâns, cu așa. Și părinții nu-și dădeau seama ce se întâmplă. Mamă, îți dai seama, la 4 ani în terapie... Ce poți să obții, da. A trebuit să ne jucăm vreun ceas jumate ca să înțeleg din joaca lui că ei făceau niște fișe, știi, la grădiniță, cu diverse chestii. Și când nu făcea fișa bine, doamna i-o rupea. Mamă, și de asta el nu mai vrea să meargă la școală. La grădi, da. Pentru că îi rupea fișa. Deci, chestia asta cu ruptul paginii, acolo e munca lui. E munca lui, să ne înțelegem. Demontezi tot ce a făcut. Chiar dacă a făcut o singură greșeală, să ne înțelegem, nu are 40 de ani și trebuie să facă absolut perfect ceea ce face. Eu trebuie să-i arăt că e un proces de învățare în care faci și greșeli. Și e ok să mai și greșești. E ok să greșești. E mult mai mică decât... Dar chestiunea este, după ce ai greșit, faci din nou bine. De exemplu, lași toată pagina așa cum este și dacă a greșit un exercițiu, îl pui să-l facă din nou. Nu să mai scrie și conținut din nou, nu-l tai, nu știu ce. Pur și simplu îl pui să-l facă din nou. Exact. Facem din nou. Facem din nou și facem bine. Și atunci copilul ce vede? Vede că e un progres. Pe cei mai mulți știi ce îi demotivează? Exact acest lucru. Că trebuie să o ia de la capăt. Trebuie să o ia de la capăt. Totul. Absolut. Se plantează sămânța asta de neîncredere când îi o pagină? Și nu numai de neîncredere, de urât, știi, prin boală. Prin boală pe matematică. Cum e să prinzi boală pe matematică de la clasa a 2-a sau a 3-a? Nu-ți mai place deloc. Nu-ți mai place deloc. Mi se pare incredibil. Cum să nu-ți placă matematica? Există niște documentare absolut fantastice despre cum s-a dezvoltat matematica, despre diverse matematici. Mamă, deci te uiți absolut fascinat. Și spui, dăm niște culegeri de matematică acum, că nu mai pot să mă pun. Exact, bag aici ceva. Din librărie, dăm repede din bibliotecă. Deci, dacă nu știi, inspiră-te, că există destule lucruri de unde să te inspiri. Nu mai au părinții timp să se ocupe de copii? Cred că există... Deci, mie nu-mi place să blamez părinții, pentru că și ei sunt oameni și au problemele lor. Stai puțin, oamenii trebuie să muncească. Da. Din păcate... Dar poate și în timpul ăla pe care îl au, poate nu conștientizăm, că eu mă implic și eu aici, eu mă includ pe mine, adică eu acum m-am trezit zilele trecute, că încă sunt în recuperare cu piciorul și m-am ridicat pentru că mi-am dat seama că am folosit timp de câteva zile, lasă că sunt operat, și doar mă uit la tine când ne jucăm, sunt lângă tine aici, David, nu mai cobor, că mă doare piciorul. Era asta, mă durea în primele zile, dar acum deja după 4 săptămâni e mai bine. Sunt chiar pot să stau pe jos, de exemplu, dacă e. Și atunci mi-am dat seama, zic, opa, stai așa puțin. Da. Stai așa puțin că te întrești cu gluma, Georgică. Da. Pune-te pe treabă și fii tată. Da. Și într-adevăr, din comoditate,
Am zis, lasă că stau bine aici pe canapea, că abia am ajuns și e bine. Da. Și el, cum intri pe casă, haide. Te ia de proaspăt. Haide, te ia de proaspăt. Și părinții știu treaba asta. Da. Cum facem în perioada aia, că am ajuns așa, între 7-12, asta e perioada în care începe dezordinea, lenea. Da, lenea, pentru că în perioada asta, până spre 14 ani, între 7 și 14 ani, părintele îi interpretează copilului lumea. Îl ajută să o învețe, să o cunoască. Deci e o perioadă extrem de importantă. Iar copilul deja începe să abstractizeze, poate să lucreze cu noțiuni mult mai dificile și are în perioada asta cel mai bun creier al lui până spre 14 ani. O capacitate fantastică de a înmagazina informații, de a le pune în diverse conexiuni, de a-și dezvolta pattern-uri, tipare de gândire și de a profita de toată inteligența pe care a moștenit-o, de a o spori, da, printr-o inteligență cu ajutorul educației, cu ajutorul educației de a spori inteligența nativă și de a face ceea ce noi numim o rezervă cognitivă. Rezerva cognitivă este extraordinar de importantă, adică ce ai învățat să faci, ce ai învățat, ce știi. Cu cât e mai mare această rezervă cognitivă, cu atât spre bătrânețe, când începem să dăm semne de uitare, să nu zicem altfel. Da, de senilitate, absolut. Vreau să spun că rezerva cognitivă este ca un colac de salvare. Te salvează. Da. Vreau să spun că mama a avut demență senilă, dar în 2 ani de zile, trecută de vârsta de 80 de ani, nu a scăzut deloc. Adică nu s-a degradat deloc. Practic niciodată nu a ajuns să nu știe cum o cheamă, să nu-și mai... Deci era funcțională. Putea să aibă grijă de ea, putea să se ducă să-și facă cumpărături. Mai uita zilele, lunile și așa mai departe. Practic cumva orientarea în timp era mai afectată, dar în rest și își mai aducea câteodată greu aminte cuvinte. Le avea pe limbă, cum se spune. Dar în rest nu. Și asta datorită rezervei cognitive. Deci e foarte important. Sunt studii care arată că cine se oprește din studiul matematicii înainte de vârsta de 14 ani, aceste persoane îi crește riscul de Alzheimer în mod semnificativ. Deci, dragilor, apropo de școală, ca să nu uităm de unde am plecat, ne îndreptăm cu toții spre o lume în care inteligența artificială va înlocui o grămadă de joburi obișnuite. Ne îndreptăm spre o lume în care dacă nu stăpânești informație, nu cunoști, nu știi să faci, nu poți să faci, devii nerelevant, nu știu cum îți câștigi existența, iar la bătrânețe, dacă mai apuci, da, există riscul să nici nu știi pe ce planetă ești. Deci avem nevoie să învățăm și asta le spun puștilor care vin la mine, băi, dacă nu înveți, dacă nu știi, dacă, cum să spun, n-ai habar de nimic, la cât de repede se dezvoltă inteligența artificială și la cât de repede mor meserii care până mai de ună zi chiar erau bine plătite. Da? Uite, și le dau tot timpul exemple. Una din meseriile care va dispărea și va dispărea curând, este aceea de șofer. Și sunt mulți șoferi la ora asta, se câștigă bine din meseria asta. Sunt foarte mulți care se gândesc, bă, ce mișto, o să fiu șofer. Da, uite, și tata câștigă foarte bine. La Bolt, la nu știu ce. Sau pe tir. Da. Absolut. Se testează și se testează din ce în ce mai multe țări mașinile fără șofer. Deja sunt, în America sunt foarte și multe. În și Anglia. Livrare, și... Absolut. Mai ales pe livrări. Deci eu asta vreau să spun. Că o să ne lase, adică poți să fii șofer amator, cum sunt eu, da? Să-ți conduci mașinuța ta sau dacă vrei o lași să te conducă ea pe tine. Dar noi vorbim aici de meserii. Da? Și le dau exemple de, mai aduce aminte de taxatoarea din autobuz? Da. Până într-o bună zi când n-a mai existat.
De ce? Pentru că au venit autotaxările. Și pe urmă, ce s-au mai desființat? Multe din aceste cutiuțe în care o doamnă vinde bilete de autobuz, de tramvai și de alte mijloace de transport. Și la supermarket, deja sunt foarte multe... Deja avem și primul supermarket unde nu mai este niciun casier. Exact. Deci, asta le spun copiilor. Frate, uite-te în jurul tău și hai să vezi cum dispar meserii. Trebuie să fii cât mai abil, cât mai... Cu cât știi să faci lucruri mai sofisticate, cu cât mintea te duce și poți să fii mai valoros, cu atât ai șanse mai mari să supraviețuiești. Cu cât ceea ce știi e mai puțin, mă îndoiesc că vei supraviețui. Acum, sigur, vor fi încă multe meserii brățară de aur, gen, eu știu, tâmplar, instalator și așa mai departe. Dar să fim foarte atenți, adică și în industrie vor fi înlocuiți mulți oameni cu roboți. Asta e lumea spre care ne îndreptăm. Nu e lumea mea și a ta. Noi vom fi doi moșnegi. Da. Doamne ajută să fim. Da, să ajungem. Dar va fi lumea lor. Limpezi. Da. Să ne mai știm cum ne cheamă. Exact, că vorbeam să mai știm matematică. Da. Dar asta va fi lumea copiilor noștri și cu atât mai mult lumea copiilor lor. Vor avea copii cu ce îi vor hrăni. Cum îi vor ajuta în viață. Deci în momentul în care noi ne învățăm acum copiii, noi trebuie să ne gândim deja la nepoții noștri. Da. În momentul... Deja am ajuns în situația în care când ne educăm copiii noștri cei mici acum, ne gândim deja la nepoți. Pentru că noi trebuie să-i facem atât de capabili pe copiii noștri să înțeleagă că trebuie să fie super smart, super deștepți, super inteligenți, calificați ca ei să dea mai departe către nepoți. Da, să poată să-și țină copiii. Atât de rapid în schimbare cu tot felul de joburi care dispar și... Absolut. Wow, mi se pare incredibil. Mi-ai deschis un univers acum total Dar asta e lumea în care trăim. Trebuie să ne uităm în jurul nostru. Eu, că sunt mai bătrână probabil, știu, deci pe epoci, știu cum au dispărut meserii întregi, care mi erau mie accesibile, dar sunt o grămadă de meserii pe care eu nu le-am văzut niciodată, că n-am fost prin fabrici și nu știu ce, să mă uit la... Da, în zilele noastre, unele dintre ele nici nu au fost cum erau. Da, bineînțeles. Dar mă gândesc la o tipografie. Una din primele mele vizite din clasele 1-4 a fost la tipografia din oraș, unde mai aveam oameni care culegeau, da, cu litere dintre alea plumbuite. Bă, dar astea au dispărut de mult. Iată, o altă meserie care s-a dus, da? Despre ce vorbim aici? Dar oamenii spun că ok, dispar unele, dar apar altele. Apar altele. Dar ce de o altfel de inteligență trebuie. Absolut. Va trebui să fii suficient de inteligent încât să poți să le faci. Să poți să bați ChatGPT. Da. Să nu te înlocuiască cu un ChatGPT conversation, cum ar veni. Că și eu am început să lucrez acum cu ChatGPT și mă uit și pun întrebări ca să înțeleg la cum ce nivel ești. Sau exact. Deci e foarte important. Care oricum e limitat. Scrie în descriere că e limitat până de la 2021 este limitat. Până la un anumit nivel poți să comunici cu ChatGPT. Am citit despre asta. Iată. Deci am nevoie să-mi învăț copiii lucrul acesta. Să-i învăț că lumea nu e atâta cât există ea acum. Ăsta e universul meu. Dar universul lor va fi altul. Și atunci eu am nevoie să pot să-i pregătesc pentru lumea în care ei vor fi adulți. Pentru că dacă eu mă gândesc că lumea rămâne așa cum e acum, înțepenită, sunt într-o foarte mare eroare. Să ne aducem aminte, înainte de 2009-2010, cine avea smartphone? Toți aveam butonașe pe telefon, da? Sunt o grămadă de copii care n-au mai prins nici măcar telefoanele mobile fără ecran, deci cu butoane. Da, cu butoane, da. Pe bune. Deci eu văd unii care se uită pe la filme din 93, 94, 95 și văd cărămizile alea mari la ureche și ce sunt alea? Sau telefoane cu disc. Da? Te uiți la celebrul film, ai primit mesaj, da? E-mail, și când auzi cum făcea dial-up connection. Ce facem cu copiii care sunt dezordonați? În perioada asta de adolescență, e și răzvrătirea, nu mai vor cu părinții, vor cu prietenii. E normal.
Nu mai vine copilul, nu mai stă cu mine, se duce... Dar nu mai e copilul, e adolescentul. Una dintre greșelile părinților e să nu crească ei, știi? Să nu crească, să rămână blocați într-o altă epocă. Și încă ceva, te întrerup un pic, că vreau să vorbim și de asta. Cum fac ca pe adolescent să-l duc să viziteze bunicii? Că și aici intervine o mică... Nu mai am chef să vizitez bunicii, vreau să ies eu cu prietenii, cu prietenele. Da. Pornim de la nevoile adolescentului. Adolescentul are nevoie să aibă cercul lui de prieteni. Sunt foarte mulți care nu au și care devin acei adolescenți ciudați, care se vor transforma în niște adulți ciudați, sunt adolescenți triști, lipsiți de abilități sociale, care riscă să devină adulți triști și lipsiți de abilități sociale. Deci e foarte bine să aibă un cer de prieteni, doar că trebuie să fim foarte atenți cine sunt prietenii adolescentului nostru. Absolut. Iată ce scandal este în momentele astea în toată țara, apropo de cum ni se droghează copiii prin școli și licee, prin școli generale, da, și licee. Dar asta e o altă discuție. Deci trebuie să fim foarte atenți la anturajul copilor. Avem nevoie să-i cunoaștem prietenii, să-i aducem în casă, să vină în vizită, să-i vedem la ochi, cum se spune, să știm cine sunt părinților, unde se duc și ce fac, ce îi interesează. Și nu poți să faci asta dacă ești toată ziua cu gura pe ei și cu nu mai. Va pleca și mai repede. Bineînțeles, pentru că e sătul de gura ta. Am nevoie să fiu prietenos, nu prieten, că nu pot să fiu prieten. Prieten o să aibă el toată viața, dar mamă și tată are doar o bucată din fiecare. Deci am nevoie să fiu prietenos cu adolescentul meu, înțelegător, pentru că am fost și eu ca el cândva cu capul fierbinte și mâinile reci. În același timp, trebuie să înțeleg că societatea modernă, societatea contemporană a lui e diferită de a mea, și poate sunt mai multe tentații în prezent, tentații care nu existau în vremea la care eu eram adolescent și sunt acum, și el are nevoie să fie pregătit pentru această lume. Eu am nevoie în permanență să ies din mintea mea când am copii. Trebuie să intru în mintea lor. În lumea lor. În lumea lor, exact. Trebuie să fiu foarte deschis, să înțeleg cine sunt ei și cum arată lumea lor. Dacă nu voi face acest efort, voi rămâne pe din afară. Mulți oameni ce fac? Doar proiectează pe copiii lor ce? Propriile idei, propria fire, propriile experiențe de viață și lumea în care au trăit ei când aveau această vârstă. E greșit, n-am cum. Sunt anumite lucruri pe care trebuie să învăț, să dea bună ziua oamenilor, da? Să salute, să fie atenți, să se îngrijească și așa mai departe. Astea fac parte din toate societățile. Dar în același timp, eu trebuie să știu, să înțeleg că pe vremea când eu eram în școală, în liceu, nu existau droguri. Nu aveam atâta libertate să accesez informații de toate felurile și neverificate. Nu exista atâta lume ciudată și nu existau atâtea transplanturi de organe, da? Pentru care să poată să existe inclusiv răpiri și nu mai discutăm ce alte nenorociri. Adică eu trebuie să fiu extrem de ancorat ca adult în realitate, să înțeleg ceea ce se întâmplă acum și să-l ajut pe copilul meu să înțeleagă această societate în care el trăiește. Nu să-i spun povești de cum era pe vremea mea. Bine, tataie, pe vremea ta. La fel spuneam și noi când eram adolescenți. Deci, efortul acesta eu trebuie să-l fac ca adult, el nu-l poate face. El nu știe altă lume decât aceasta în care trăiește. Deci, pentru mine, ca părinte, eu trebuie să am această flexibilitate, să ies din ce știu eu, din cum am crescut eu, exact, din universul meu, din bula mea, ca să intru în universul lui, în universul lui interior și în lumea în care el trăiește și își face prieteni. E foarte important să înțeleg, un alt lucru, că vorbeai despre dezordinea din camerele adolescenților, că dezordinea la vârsta aceasta este o trăsătură fundamentală a adolescenților, reprezintă haosul din ideile lor, dezordinea lor mentală, dacă vrei, în legătură cu cine sunt ei. Este o perioadă de descoperire de sine
Este un drum pe care cu toții îl facem, este criza adolescenței, este criza de identitate cea mai importantă pe care o avem de traversat în toată viața noastră și la sfârșitul adolescenței, adică undeva spre 18-21 de ani, noi trebuie să fim în stare să știm cine suntem, ce ne definește, ce îmi place, ce nu-mi place, cu ce sunt de acord, cu ce nu sunt de acord. Cine sunt altul decât fiul sau fiica părinților mei. Asta am nevoie să înțeleg. Și eu, ca părinte, am nevoie să-mi ajut copilul. Dacă eu îmi imaginez că va exista vreodată un adolescent care să nu miroase a transpirație, căruia să nu-i miroase picioarele, care să nu facă, eu știu ce, acnee, care să nu fie preocupat de cum arată, de cum se îmbracă, dacă este plăcut de ceilalți, validat, acceptat sau nu, dacă există un adolescent foarte organizat așa și genul ăla care își face ordine în toate lucrurile, eu în momentul ăla ar trebui să-mi pun niște probleme. Pentru că aceea nu este normalitatea pentru un adolescent. Aceea mie poate să-mi spună, ca psiholog, vorbim despre o tulburare obsesiv-compulsivă? Vorbim despre o tendință spre obsesionalitate? Deci e normal să ne lăsăm copiii să fie cât mai dezordonați, dar... Nu copiii, adolescenții. Adolescenții. Pentru că noi la vârstele mici ce învățăm? Să-și pună lucrurile la loc, să-și împacheteze, să-și țină o mică ordine a lor în lucrurile proprii, da? În micile lor posesiuni. E foarte greu să-și imagineze ei cum se face asta, dar dacă eu ca părinte pun etichete, uite, aici e pentru șosete, aici e sertarul pentru pantofi. Când e copilul mic, el se obișnuiește și ține. Da, așa dacă îl las pe el să organizeze spațiu, s-ar putea să nu obțin nimic. În adolescență, inclusiv această dezordine este și un alt mod de a interpreta această dezordine este aceea că el se desprinde de tot ce l-ai învățat până atunci. E ca și cum ar spune, da, știu ce m-ai învățat, dar vreau să văd cum e să fii altfel. Cum e să răstorn un pic lumea, ca pe urmă să o regăsesc mai bine, mai întreagă, mai așezată. Pentru că, de fapt, nu e vorba numai despre lumea externă, e vorba despre lumea mea interioară. Săptămâna trecută am avut o discuție cu Carina, cu fata mea de 14 ani și jumătate. Mai țin înainte. Mulțumesc mult. Și mi-a venit o idee în minte pentru că eu am descoperit acest tupeu al adolescenților pe care eu l-am avut, dar pe care tata n-a știut cum să-l gestioneze, pentru că doar îmi spunea că ai prea mult tupeu, dar mie îmi plăcea să am tupeu. Și acum... mă întorc în copilărie și zic, e ok că ai avut tupeu și îmi place să am din nou așa de mult tupeu cum aveam în adolescență. Și am reușit împreună cu Carina, și spun asta pentru că sunt și mulți părinți care sunt părinți de adolescenți și acum îți cer un feedback de după, că nu știu cum am procedat, dar așa am simțit să fac. Am reușit cu Carina să desprind acest comportament de tupeu și de validare între prieteni, că e cool, că te-am dat o replică unui profesor, că wow, ce am zis eu, uite-te ce cool sunt eu ca adolescentă, dar și cu noi părinții. Și ce mi se pare foarte important este să desprindă între cum să te comporți, ce vrei tu să faci și cum faci cu prietenii tăi. E perfect, poți să fii cea mai jmecheră, poți să le dai cele mai tari replici, poți să te impui, poți să fii domini grupul, poți să faci ce vrei tu. Dar nu faci asta cu adulții. Cu adulții sau profesorii își vor folosi puterea, în general, mai ales la școală, și atunci tu vei fi cea care pierde și vei fi taxată de către adulții care sunt acolo și vei avea de pierdut, de suferit, pentru că se va întoarce împotriva ta. Și această jmecherie pe care o ai, că toți adolescenții sunt jmecheri, să o folosească sau vor să fie în avantajul lor, da. În a fi cât mai aproape de... De fapt, cred că ar trebui să folosim cuvinte... Apropo de asta, eu înțeleg că sunt metafore pentru tine, dar unii le iau ca atare. Este vorba despre o asertivitate a copilului. Aceea de a putea să-și afirme părerile, ideile, de a... Debate, îi spunea. Da. Iar asta înseamnă să poți să fii asertiv. Să poți să spui nu atunci când ceva nu e bine pentru tine. Să poți să spui nu atunci când cineva încearcă să te intimideze, atunci când cineva te umilește sau atunci când cineva încearcă să profite de tine. E foarte important să poți să spui nu. Și e foarte important să știi când să spui da și la ce să spui da. E foarte important să-ți poți susține o idee cu argumente
nu cu limbaj violent sau cu pumni sau cu strigături, cum se mai spune. Și asta este foarte important și vine la pachet cu încrederea în sine a copilului. Și sigur că există această conduită exaltată a adolescentului care crede că poate să mute munții din loc și bravo lui, e de fapt o caracteristică evolutivă. Dacă oamenii n-ar avea la această vârstă, această încredere în ei, și răzvrătire și încredere și sentimentul că sunt nemuritori și că pot să schimbe tot universul, să-l răstoarne, ar fi foarte trist. Noi n-am putea să facem foarte multe lucruri. Este o cerință în evoluția noastră ca indivizi. Problema se pune atunci când nu știi cum să ghidezi adolescentul prin toată această constelație de emoții, de stări, de trăiri, da? Și când încerci ori să-i pui pumnul în gură și să nu îl lași și să nu-l asculți, să nu fii atent la opinia lui, să-l faci mereu, cum se spune, ca pe un cățel, să-l dai cu capacul la oală, cum ar da, să-l dai cu nasul în litieră, sigur că da, și să-i arăți cine e șeful. Și bineînțeles că lucrul acesta nu va face decât să-l irite și să-l îndepărteze afectiv de tine, indiferent că ești profesor sau că ești părinte sau oricine ai fi. Și există cealaltă abordare în care îl lași și îl încurajezi, ca părinte, nu cred că profesorii fac asta, că nu e niciun beneficiu pentru ei, îi încurajezi să fie obraznici la modul propriu, adică să vorbească urât, să facă gesturi obscene în lume, pe principiu, lasă bă, să nu cumva decât să-l pună altul la punct, mai bine să-l pună altul. Da. Și de fapt învață să fie mârlani. E o mare diferență. În a fi asertiv, în a fi un om care își poate susține o idee, da, cu argumente, în a fi în stare să spui nu încerca să mă duci cu zăhărelul. Dacă am spus că nu vreau să ies cu tine în seara asta, nu ies cu tine. Nu mai pisa la cap cu telefoane, te rog, oprește-te. Manipulare. Absolut. Sau, dacă nu vii cu mine la film, să știi că te părăsesc. Ok, părăsește-mă, dacă în asta constă toată afecțiunea ta. Deci, e foarte important să ne creștem copii care să poată să spună nu abuzului, să înțeleagă ce este un abuz, să înțeleagă ce este manipularea din partea altor copii, prieteni, adolescenți, din partea unor adulți. Să poată să-și apere demnitatea. Și lucrul acesta este extrem de benefic pentru ei, să nu pună așa capul în pământ și să ia toate jignirile și toate mizeriile și să le înghită și să... Acest bullying. Exact. Bullying care poate să vină de la cei din jur de vârsta lor sau de la persoane mai în vârstă decât ei. Și de foarte multe ori adulții când fac lucrul acesta o fac realmente din răutate, din ciudă, din pismă. Și văd lucrul acesta și prin mijloacele de transport. Sunt oameni pe care îi deranjează această gălăgie a adolescenților, această exuberanță a lor, râsul lor. Măi, frate, la care vârstă să râzi dacă nu râzi la 14 ani, la 16 ani? Pe bune. Și pe mine mă deranjează atunci când aud... Ei vorbesc tare, dar bineînțeles, când vorbesc foarte urât și sunt și copii mai mici și oameni în vârstă, nu se poate așa ceva. Dar să râzi, să spui glume, chiar dacă ți se par prostești glumele lor, e vârsta lor, da? Sau cum sunt ăștia care, mamă, când văd doi adolescenți că se sărută sau că nu știu ce, înjură, râd de ei și... Nu, așa ceva e oribil din partea unor adulți să facă. Ideea este că ca părinte de adolescent am nevoie să înțeleg ce limite pun copilului din nou. Dacă el are dezordine în camera lui, eu îi spun, frate, n-am nicio problemă, dar să nu mă întrebi unde ții lucru cu tare sau cu tare, că nu știu, nu mă bag. E acolo unde l-ai pus tu. Îi lăsăm responsabilitatea. Absolut. Și mai am o cerință. Nu mă interesează dacă tu mănânci, dacă ți-ai luat toate farfuriile alea și sunt nespălate la tine în cameră. Știi, la un moment dat, ca să mai ai din ce să mănânci, da? Eu îmi păstrez câte o farfurie de om, de rest, și restul alea, tot în alea murdare o să-ți pun mâncarea, că vii cu ele la pachet dacă nu le speri. Mormanul ăla care se strânge. Care e la tine în cameră. Te anunț că ziua de spălat e joi.
Și dacă n-am săculețul cu haine albe și săculețul cu haine colorate, când e ora de spălat joi la ora 7 seara, nu-ți spăl nimic. Mie să mi-l prezinți joi la 7 seara la mașina de spălat. Sau o lași de dimineață la mașina de spălat. Doi săculeți, da? Adică nu mă duc eu să strâng, știi, șosetele, să scotocesc prin sertare. Da, mama e mamă, știi cum e. Păi, da, mama e mamă, dar știi, și la 17 ani nu mai ești ca la 7 ani. Pe bune. Și ajungem la aberații de genul mamă de 50 de ani care stă și spală hainele copilului ei de 25-27 de ani, știi, permanent. Sau o mamă mai bătrână de atâta care încă spală și calcă pentru copilul ei de 40 de ani. Nu e în regulă, adică, băi, nu te simți tu, adică tot mama care a făcut atâtea pentru tine și acum tot ea trebuie să facă chestia asta. Ok, înțeleg, ai o rochie delicată pe care ar putea o buși dacă o spală brutal sau nu știe cum să o spele sau o calcă și o arde. Mă înțelegi? Dar nu vorbim de tricou, nu vorbim de șosete de spălat și de blugi. Hai, pe bune, că toți avem mașini automate și nu e niciun fel de șmecherie să înveți că trebuie să pui la programul ăsta, te uiți pe etichetă, vezi câte grade trebuie să aibă apa, pui căpăcelul de detergent și dai drumul la program. Deci trebuie să învățăm toate lucrurile astea din casă, trebuie să învățăm de mici. Absolut. De mici. La vârsta lor, fiecare la vârsta lui. Nu o să pun un copil de 5 ani să spele rufe. Dar de 14 ani deja putem. Poate, absolut. Că am învățat că nu trebuie să-și bage degetele în priză. Asta am învățat. Dar cu pedepsele, cum facem cu pedepsele? Că sunt părinți foarte mulți care... Eu am avut debate-ul ăsta cu mama Carinei când îi lua telefonul și era practic o pedeapsă pentru mine în momentul ăla. Mi-am dat seama că era folosirea copilului ca monedă de șantaj cu fostul. Da, asta e. O spun aici că e podcastul meu și pot să zic ce vreau. Okay. Dar aici voiam să mai intervin și discuție, mai introducem și discuția părinților divorțați. Cum facem cu copiii, cum îi ajutăm să treacă, să înțelegem noi ca părinți că cei mai important sunt copiii și că pe ei trebuie să-i punem pe primul plan și apoi urmăm noi părinții cu ce vrem noi, de fapt. Da. Și că ei suferă cel mai mult și ei trebuie să știe că sunt suficienți și buni. Și că nu din pricina lor am divorțat. Lor s-a ajuns la separare. O discuție pe care o am și cu Carina și acum la 15 ani aproape și îi spun, tati, să știi că n-a fost vina ta, n-a fost așa și am decis eu cum am. Adică încă mai am discuția asta și îmi spune, da, tati, știu. Da, dar eu îți repet. Ca să nu uiți. Ca să nu uiți, pentru că altceva îți poate intra în minte la un moment dat și să crezi altceva. Absolut. Pentru că după un anumit timp începi să-ți imaginezi, iar memoria știi cum e. Îți joacă feste și la un moment dat dacă zice altceva, începi și crezi lucrul ăla și lucrurile au fost altfel de fapt. Exact. Și se poate ca divorțul altor părinți, părinților unei prietene care s-a produs în cu totul alte condiții și problemele acelei prietene să îi se pare, dar știi că și de fapt și așa s-a întâmplat și la mine. Da, exact. Și să comizereze cu ea, da, exact. Și de fapt n-a fost deloc așa. Și pe urmă ajunge să creadă și ea. Hai să vorbim... Să o luăm treptat. Treptat, da. Pedepse. Sau despre pedepse și după aia vorbim despre divorț. Absolut. De fapt, mie nu-mi place să folosesc acest cuvânt deloc. Pedepse. Pedepse, ci consecințe. Noi știm foarte clar că faci un lucru, orice lucru pe care îl faci are niște consecințe. Faci un lucru bun, consecințele sunt bune, faci un lucru prost, consecințele sunt proaste, sunt neplăcute. Și copiii trebuie să învețe exact acest lucru. Te sui într-un copac, da, te dai mare în fața prietenilor, da, la fel de bine, poți să și cazi și să-ți rupi piciorul, mâna sau coloana sau alte chestii, da? Și dacă eu ți-am spus te duci și te joci, dar nu te sui în copacul acela, păi am pretenția că dacă am avut încredere în tine și te-am lăsat să te joci, tu respecti ceea ce am stabilit. Dacă te-am prins că te-ai suit în copac, ce sens are, de pildă, să-ți stai desenele animate? N-are niciun sens, face niciun sens. Copilul o să spună, știi ceva, uite că e un fel de investiție. Adică pentru beneficiu de a mă grozăvi în fața prietenilor. Renunț singur la desen. Absolut. Știi, face. Am sacrificat desenele animate pentru o săptămână, dar m-am dat mare, adică ăștia când ies îmi dau, știi, mă salută, să trăiți. Deci
pedepsele care nu sunt gândite, consecințele de fapt care nu sunt gândite și se vor doar pedepse pentru că părintele e foarte furios sau foarte speriat, foarte iritat și atunci practic se răzbună pe copil printr-o pedeapsă aberantă, nu îmbunătățesc deloc comportamentul. Dacă însă te liniștești și pe urmă meditezi la ce l-ar putea învăța pe copil să nu repete greșeala sau comportamentul neadecvat pe care l-a avut, găsești alte soluții. De foarte multe ori comportamentul neadecvat înseamnă doar că vrea atenție, pentru că altfel nu-l bagi în seamă. Și avem pe cineva care vrea să primească atenție, Gigi, cățelușa. Cățelușa de aici, da. Ideea este că cu cât dai mai multă atenție negativă copilului, spunându-i, băi, dar mai încetează, nu mai faci asta, de câte ori să-ți spun să nu mai faci lucrul acesta? Și ia telefonul, tableta. Da. Nu mai are voie să iasă cu prietenii în weekend. Exact. De fapt, nu produce niciun fel de schimbare. E mult mai bine pentru un astfel de comportament deranjant al copilului să nu mai dau atenție. Ce se produce în mintea unui copil când primește pedeapsă? Revoltă. Dacă pedeapsa este pedeapsa, nici nu vreau să mai folosim cuvântul, consecința. Consecința negativă, dacă este disproporționată cu ceea ce a făcut copilul, el o va simți exact ca pe ceva nemeritat, da? Ca pe un soi de asuprire. Am avut o grămadă de copii cu care m-am întâlnit și care povesteau ei, da, știi ce am făcut, uite, asta am făcut și mama mi-a făcut cu tare lucru și cu tare, da, am și meritat, am meritat. Adică, vezi tu, copiii știu cumva când greșesc și cât de tare greșesc. Mai ales dacă eu le-am făcut regulile foarte clare în mintea lor. Dacă au greșit foarte tare, ei sunt conștienți de cât de tare au greșit, de multe ori. Nu totdeauna, dar de multe ori. Dacă eu însă acționez doar sub imperiul emoțiilor mele, atunci când vreau să-i dau o consecință negativă, să-l învăț minte, te învăț eu minte, asta nu e educație. Da? E mai degrabă un soi de răzbunare. N-am făcut nimic. Copilul acela va face lucruri și mai urâte de atât și mai grele de atât. Și mulți îmi spun, l-am bătut, dar s-a învățat și cu chestia asta. Normal că se învață și cu chestia asta. La urma urmei, se învață și cu bătaia. Deci, nu e o soluție. Eu am nevoie să mă gândesc la ceva logic, la ceva cât mai logic. Să facă sens în mintea lui. Să facă sens. Că ți-am dat exemplu cu copacul, da? S-a suit în copac, s-a dat mare, foarte bine. Eu nu-i tai lui desenele animate, nu-i tai telefon, nu-i tai nimic din toate astea. Frate, da, 2 săptămâni nu te mai joci pe afară. De ce? Pentru că afară, când te-am dus, când te-am lăsat afară și ți-am spus, te joci unde vrei tu în curte, dar nu te sui în copac. Te-ai suit în copac. Deci trebuie să aibă legătură cu ce a făcut. De ce să-i tai telefonul? De ce să-i tai desenele animate? Adică, ce să facă copilul? Să nu mai facă nimic, nici pe afară nu iese. Dacă îi tai desenele animate, dar el iese pe afară, păi se va mai sui în copac, pentru că oricum mi-a tăiat desenele animate, adică ce mai am de pierdut? Nu face sens. Pe când dacă lui îi place să se joace pe afară și eu îl țin o săptămână, nu mai mult, în casă, ca să-și aducă aminte data viitoare când iese pe afară, stă mai puțin, da? Stă sub supravegherea mea, nu mai am încredere în el, trebuie să mă conving până că mi-a înșelat încrederea, nu? Făcând ce a făcut. Și atunci nu va mai veni să se suie în copac. Deci zice, deja le-am dovedit ce am avut să le dovedesc, dar nu o să stau în casă toată ziua. Dar nu e asta un pic o creștere limitativă? Că poate vrea să-și rupă piciorul. Dau un exemplu stupid, dar merg și la extrema elaltă. Dar poate să-și rupă gâtul. Și asta e adevărat. Depinde de cât de gravă este acea faptă, ca să o încadrez așa. Pentru că el poate să reușească să facă anumite lucruri printr-un noroc. Înțelegi? Sunt lucruri foarte periculoase pe care copiii le pot face. Și dacă scapă printr-un noroc, pe urmă au impresia că sunt invincibili. Și când sunt adolescenți, fac încă lucruri și mai teribile. Și când sunt împreună, e și mai nasol. Sinergia grupului care e imaginație level 500. Exact. Și contează mult mai mult să poți să arăți că știi să faci și aia și aia. Lucruri pe care, în mod obișnuit, comportamente de risc pe care, în mod obișnuit, nu ți le-ai asuma. Dar atunci ți le asumi fără niciun fel de probleme.
Ești mult mai tentat. Și atunci am nevoie să copilul meu să știe că da, își asumă chestia aia, face nu știu ce lucru, dar are mult de pierdut dacă l-am prins. Povestea cineva, când era mic, stătea pe la țară și n-avea voie să se scalde nu știu ce râu, că era foarte repede curgător și adânc și se putea neca, riscul de nec era foarte mare. Și zicea, știam că nu mă pot duce la râu să mă nec, că altfel mă omoară mama. Mă înțelegi? Deci la modul ăsta. Era clar că poate să fie oricât de cald, poți mulți să se ducă să se arunce în râu. Nu contează, eu nu mă duc în râul ăsta. De ce? Pentru că, de fapt, consecințele care decurg din a intra în râu, dacă mama mă prinde sau tata mă prinde, da? Sunt mult mai neplăcute decât plăcerea scăldatului în râu. Și atunci copilul cântărește. Ce câștig, ce pierd? Ce câștig, ce pierd? El nu se gândește că dacă stau pe capota mașinii și conducem cu viteză, la 16 ani, ca să ne dăm mari cum stăm noi pe capota mașinii și lucrul ăsta, de pildă, e foarte frecvent întâlnit la adolescenții americani și ajung morți, da, pe la spital cu capul spart sau direct la morgă, stau pe capotă și fac viteză. Ei nu realizează că riscul să moară este atât de mare. Dar dacă li se spune te-am prins că faci chestia asta, nu te duci la petrecerea de absolvire sau nu te duci la chestia, mamă, stă și cântărește. Mă, stai un pic, decât să nu mă duc la petrecerea aia, mai bine nu mă sui pe mașină. Adică, înțelegi, tu trebuie să știi cum să faci ca ceea ce are el de pierdut, dacă face nebunia aia, e foarte important pentru el și nu vrea să o piardă. Înțelegi? Să înlocuiești un premiu, cum ar veni, mult mai mare decât acea pedeapsă pe care o dai. Absolut. El, de fapt, să simtă că dacă face ceea ce și-a propus, care nu se face pentru că e periculos pentru el sau dă foarte prost pentru el, are de pierdut ceva care e foarte important pentru el, nu pentru tine. Asta e o soluție foarte bună. Bineînțeles. Bineînțeles. Așa îl poți convinge să aleagă mai bine. Da. Și să-și vadă lucrul pozitiv exact. Mai bine decât o tâmpenie. O tâmpenie, exact, pentru că atunci el se încăpățânează și mai tare și de-a naibii face ce nu-l permiți tu. Pentru că, de fapt, își spune și ce dacă retrage chestia aia și ce dacă nu mai lasă. Care, uită să-și facă tema de atâtea ori. Care, se întâmplă de mai multe ori, că a uitat. Da, și eu pot să uit. M-a rugat să las la petrecerea X. Am uitat. Nu mai am bani să-ți dau de cadou. Am uitat că ți-ai făcut programul ăla, ne-am făcut program să plecăm din oraș. Nasol. Și eu am uitat. Am uitat că vroiai să-ți fac plăcinte. Am uitat. Am uitat că vroiai să mergem nu știu unde, să cumpărăm nu știu ce. Am uitat și am și cheltuit banii. Trebuie să mai așteptăm cealaltă lună. Deci cum uiți tu, poți să uiți și eu. Știi? Și copilul înțelege imediat despre ce e vorba, adică nu trebuie să bați șaua de multe ori. Te-am rugat ceva, n-ai făcut, păi și tu când vii să mă rogi ceva, la fel, zic da, zic ca tine și fac nu. Îți place? Dacă nu trăiești pe pielea ta ceea ce faci tu altora, cum ai să înțelegi că e neplăcut? Cum ai să înțelegi că atunci când nu-ți îndeplinești responsabilitatea care îți revine, indiferent ce ești tu, da? Dacă ești elev, ai responsabilitatea de a-ți face temele. Dacă ești părinte, ai responsabilitatea de a-ți hrăni copilul. Dacă ești șofer, ai responsabilitatea de a conduce atent, preventiv și fără alcool sau droguri la bord. Altfel cum? Astea sunt responsabilitățile tale. Și vezi că și responsabilitatea asta de a-ți face temele nu poate să vină dacă el n-a avut niciodată niciun fel de altă responsabilitate. Da? Nu poți dintr-o dată să introduci niște responsabilități când n-a avut de mic. Absolut. Despre asta este vorba. Trebuie să-l înveți treptat. Pentru că altfel, cum te duci tu la sală, de exemplu, ca adult, ca părinte, și n-ai fost niciodată și te duci și te înfigi în ganterele alea de 20 de kilograme bucata. Păi ți-ai făcut coloana lombară praf, ți-ai întins ligamentele, te-ai accidentat. Și iată că
Nu numai că n-ai făcut nimic bun, dar ai făcut o grămadă de un lucru prost, foarte grav pentru tine, te-ai accidentat. Deci, așa e și copilul. Trebuie să-l obișnuiești treptat. Trebuie să-l obișnuiești treptat cu regulile, trebuie să-l obișnuiești treptat cu limitele, trebuie să-l obișnuiești treptat cu responsabilitatea, trebuie să-l obișnuiești treptat cu hărnicia, cu virtutea, cu bunătatea, cu generozitatea. Treptat, treptat, nu dintr-o dată. Altfel n-ai cum. Cum facem în momentul în care, sau cum anunțăm copilul că mami și tati nu o să mai fie împreună, cum facem să convingem părinții că nu e bine să vorbească rău despre celălalt părinte atunci când rămân în casă, cum facem să îi anunțăm pe copii? Foarte mulți părinți se tem de momentul acesta și e un moment extrem de trist pentru toată lumea. Chiar dacă ți-ar veni, nu știu, să retezi capul celuilalt, momentul în care trebuie să-ți anunți copilul că ne vom separa ca părinți și că familia noastră se va destrăma, e un moment extrem de încărcat de regrete, de suferință, de stres, de angoasă. În primul rând, părintele are nevoie să se pregătească pentru momentul acesta sufletește și să-și pregătească și felul în care va spune lucrul acesta copilului. Cu cât vrei să explici mai multe lucruri și cu cât ești mai nepregătit în micul tău discurs, lăsând loc, eu știu, răspunsului spontan, cu atâta va fi mai greu. Și există mulți părinți care vin la cabinet tocmai pentru a fi pregătiți ei, pentru a face lucrul acesta cum se cade. E foarte important să comunicăm amândoi copilului sau copiilor, deci nu doar unul singur, această hotărâre. Și e foarte important să o facem pe cât posibil foarte calm, nu după ce ne-am mai certat, nu după ce am avut un alt conflict între noi sau eu știu ce altceva, că atunci intrăm așa arțăgoși în moment. Și spunem... Și dacă nu e timp, dacă se produce totul foarte rapid și s-au făcut bagajele și s-a plecat. Nu, asta este o aberație. Ne-am făcut bagajele și am plecat. Ne facem bagajele când suntem adolescenți, când suntem tineri și plecăm. Când ai copii, nu-ți faci bagajele și pleci pur și simplu. Pentru că un astfel de copil, în momentul în care își vede părintele că își face bagajele și pleacă, va fi traumatizat în mod cert, indiferent de vârstă. Pentru că un copil care își vede un părinte plecând, neștiind unde pleacă, se simte ca și cum e lăsat de izbeliște, chiar dacă rămâne cu un alt părinte în casă. Și cu mine cum rămâne? Eu când te văd? Unde te duci? Ce o să se întâmple cu noi? Cu mine. E înfiorător să faci asta copilului. E una dintre traumele cele mai cumpite pe care ți le poți imagina. Mulți copii însă sunt pregătiți pentru o separare pentru că părinții se tot ceartă. Și copiii simt lucrul ăsta, îl văd, îl aud, deci nu e o mare surpriză pentru ei. Șocant este când părinții ascund totul sub covor, mențin o aparență foarte bună și copilul este indus în eroare. Și dintr-o dată vine momentul despărțirii. E un șoc pentru copil, e un șoc teribil. Îi se pare, dar cum, dar de unde, dar când, da? Sigur, nici să vadă toate certurile și bătăile și scandalurile între părinți nu este ok pentru copil, că suferă înfiorător și așa, dar nici să nu simtă nimic și să te prefaci într-un mare fel, într-un rol de Oscar. Copilul poate să fie pregătit deci de amândoi părinții care pot să-i spună că mami și tati te iubesc foarte mult, mami și tati vor fi mereu părinții tăi, însă mami și tati nu mai pot fi prieteni. Și atunci trebuie să trăiască fiecare în câte o altă casă.
În casa asta va fi mami și cu tine sau va fi tati, da? Și cu tine sau în casa cu tare o să o vedem, o să fie mami sau o să fii tu cu mami. Cel mai nasol e pentru copil să fie și divorț și să se și mute din casa. Asta este cumplit pentru el, pentru că sunt două schimbări enorme. Și să rămână în casă e foarte trist, pentru că e, cum să spun, se uită, știi, ca atunci când ai avut un animal și ți-a murit. Îi vezi toate colțurile pe unde stătea, așa și copilul. Ăla era scaunul unde stătea tata. Aici făceam pe canapea, ne jucam de nu știu ce. Adică rămâne un foarte mare gol în casa în care până nu de mult locuia și tata. Și e greu să faci față și rămânând în aceeași casă. Deci oricum e foarte greu pentru copil. Și când spun pentru copil, e foarte greu pentru orice fiu și fiică. Și dacă ai 15, 16, 18 ani, 20 de ani, vreau să spun că e un șoc și pentru oamenii de 40 de ani care văd că părinții lor de 70 de ani vor să divorțeze. E foarte nasol. Ok, nu e un șoc ca atunci când ai 5 ani, să ne înțelegem, dar e foarte greu de digerat lucrul acesta. Pe urmă, am nevoie să-i explic copilului dacă el a avut, de pildă, o prietenie cu cineva și s-a despărțit, chiar asta pot să aduc în discuție. Uite, așa cum ai avut tu prietenă pe nu știu cine sau prietenul tău a fost și pe urmă n-ați mai fost prieteni, exact așa a pățit mami cu tati acum. Nu mai suntem așa buni prieteni, dar asta nu înseamnă că noi nu rămânem părinții tăi, că noi nu continuăm să te iubim pe tine. S-a întâmplat ceva cu noi, deci am pierdut această prietenie, că asta înțelege copilul. Am pierdut această prietenie și decât să fim supărați și să stăm împreună numai supărați, atunci mai bine să ne vedem și când ne vedem să fie bine. E situația ideală, să știi. Foarte mulți oameni aleg să nu facă lucrurile așa, pentru că începe bătălia pentru copil. Cine trage de partea cui copilul? Și bineînțeles că e o nebunie întreagă. Care nu ți-l dau, stai că ți-o dau, stai că nu ți-l dau, stai că e weekendul meu, stai că e... Și mai ales, taică-tu e nenorocit, care ne-a părăsit, care nu știu ce, maică ta e nu știu cum. Adică să vorbești unui copil, indiferent de vârstă, de rău, pe oricare din părinții lui, e un lucru extrem de dureros. Copilul va suferi și va lua toate lucrurile rele pe care le spui despre părintele lui, că e mama, că e tata, le va lua personal. Și normal să le ia personal. De ce să nu le ia personal? Doar până la urmă, nu? E universul lui, sigur că da. Repet, și la 30 de ani, când vine tata și îți spune că maică-ta a luat-o pe ulei, că e nasoală, că nu mai e femeia de altă dată, tot te doare. Mă, tată, dai răbdare, am bătrânit și ea, adică, știi, pe timpuri le spuneam oamenilor, imaginați-vă că vine cineva la un moment dat și spune, care mână vrei să ți-o tai, dreapta sau stânga? Asta înseamnă când aduci discuția despre divorț. Măcar un lucru aș vrea să rețină cei care simt nevoia să divorțeze, să se despartă, că poate nici nu e cazul de divorț, ci doar de o separare. Orice s-ar întâmpla și orice ai avut de împărțit cu fostul sau cu fosta, regula de aur este să nu vorbești niciodată în fața unui copil pe niciunul dintre părinții lui de rău. Chiar dacă copilul a observat anumite neajunsuri la mamă, la tată, chiar dacă el poate să discute și să spună, uite, nu-mi place ce face tata când face chestia asta, nu-mi place că mama face lucrul acesta, poți să te mulțumești să spui, e și el om sau e și ea om și omul mai greșește, așa cum greșești și tu câteodată, dar să te abții, să-ți muști limba și să nu vorbești de rău părintele copilului, pentru că asta se traduce cu a-l vorbi pe el de rău, pe copil, a-l diminua pe el. Și bunicii trebuie să aibă foarte mare grijă, că de multe ori bunicii sunt cei care se răzbună pe fosta noră sau pe fostul ginere, sau familia extinsă a copilului, mătuși, unghi, da? Uneori și vecinii își bagă nasul pe unde nu le fierbe oala. Deci, lasă-l pe copil. Mare grijă. Mare grijă. Dar chiar și atunci când sunt împreună.
Cred că e foarte important Cum își vorbesc. E foarte importantă energia asta din casă. Cum îi vezi pe mama și pe tata. Da. Atmosfera asta din casă contează foarte mult, nu? Da, și copilul va vedea în matricea aceasta a părinților lui, ce va vedea? Va vedea un stil de a funcționa într-o relație. Mare atenție! Noi când avem o relație disfuncțională la care nu lucrăm deloc și o prezentăm în toată splendoarea ei copilului, de fapt îi oferim și un model în același timp de relație. Da? Deci îl putem condamna și pe el la nefericire. Cum e relația ta? Cum e olteanul tău? Sullivanul meu. Sullivan. Da, Sullivan. Nu e oltean, e moldovean, măi. E moldovean. E moldovean, că a învățat să spună jos. Jos. Jos, nu jos, nu poate să spună pe j. Și atunci îl spune așa... Jos. De unde este Sullivan? Sullivan e din Noua Zeelandă. Din Noua Zeelandă. Știi, când eram mică și citeam o grămadă de povești de peste mări și țări, a venit făt frumos și... Așa visam și eu, să am un soț care să vină de peste mări și țări. Mamă, mai departe decât Noua Zeelandă. Da. Nu există. Poate doar din Antarctica, da. Din Noua Zeelandă și până în Antarctica nu e mult. Da. Și de cât timp vă cunoașteți? Suntem împreună, da, din 2009 suntem împreună, la 7 luni după ce ne-am cunoscut, ne-am căsătorit. Știam ce vreau, eram maturi, nu mai trebuia să stăm, să ne cunoaștem, să nu știu ce, că știam ce ne dorim. Și am zis, lasă, că ce nu știm o să descoperim unul despre celălalt. Vreau să spun că David a învățat și limba română, sigur, nu o vorbește foarte cursiv, trebuie să vorbești încetișor așa cu el și mai rar, că dacă te ia gura pe dinainte și vorbești repede, a pierdut șirul, dar stă și ascultă la televizor știrile și înțelege tot. De citit, citește românește și înțelege 99% din ce citește. Dacă îl lași așa ușor, se și exprimă în românește. Și foarte amuzant, săracul, el încearcă să facă conversație cu oamenii prin magazine, prin nu știu ce. Toată lumea vorbește înapoi în engleză, deci e descurajat de toată lumea. Să învețe română. Păi da, oamenii din România vor și să-și exerseze engleza. Asta am explicat. Și când îl ascultă totuși vorbind în română și are accentul lui, îți dai seama care e o dulceață de accent, toată lumea râde, dar râde de drag, așa, și el se intimidează, are impresia că a greșit cu ceva, poate că a greșit sau poate râde el, știi? Acum s-a mai obișnuit. Și a devenit un foarte mare patriot. Mie asta îmi place foarte tare, iubește țara asta foarte mult, cu toate problemele ei și cu toate, cum se cheamă, tarele noastre, că, na. Și nu bârfește niciodată. Dimpotrivă, dacă aude pe cineva că vorbește de urât, mamă, așa se îmbățoșează și așa te pune la punct. Am învățat atâta istorie despre țara noastră, atâta istorie românească, am învățat omul ăsta. Sunt foarte mândră de el. I-am ținut prelegeri, am arătat cărți, am cumpărat o carte a lui Neagu Giuvara în limba engleză de istoria României. Și-a urmărit documentare o grămadă și știe foarte bine, așa încât știe foarte clar ce teritorii am pierdut, când le-am pierdut, ce s-a întâmplat, știe lucruri pe care mulți români nu le cunosc despre istoria lor și nu suportă pe nimeni să vorbească urât despre români sau despre România. Asta e un lucru foarte frumos, formidabil. E un foarte mare, am crescut un foarte mare patriot. L-am educat. Da. L-am educat. Dar am întrebat despre David pentru că voiam să te întreb dacă ați descoperit împreună sau erați împreună când ai descoperit că nu poți avea copii. Da. Evident că ne-am dorit foarte mult. Amândoi eram deja la o vârstă la care... Cât aveați? Eu aveam 42 și el 44, deci destul de înaintați. Dar există persoane care au avut copii în mod natural și la 45 și 46 de ani. Mama lui, de exemplu, l-a făcut pe ultimul copil în mod natural la 45 de ani. Deci, și soția mea la fel. Absolut, e o vârstă foarte frumoasă la care să mai ai copii și ești un alt fel de părinte decât la 20 de ani. Absolut. Da, ne-am dorit foarte mult, problema n-a fost la el, a fost la mine și asta e. Se
pare că nici măcar n-a fost legată de vârstă. Pur și simplu asta a fost, pentru că nu s-a întâmplat niciodată, nicicum, în niciun fel de relație și până atunci nu mi-am pus problema în mod foarte serios. Da, a fost o perioadă destul de neagră, pentru că ajunsesem să nu mai pot să suport nici să văd părinți cu copii. Tocmai tu care ești terapeut, psihoterapeut. Exact. Și mi-am dat seama că, de fapt, era ajunsese dintr-o dorință, o ambiție foarte, foarte mare. Cumva mă încăpățânam și medicii erau foarte frustrați. Chiar îmi spuneau, nu înțelegem de ce. Totul era în bună stare. Toate analizele erau perfecte. Totul era ok, dar nu înțelegem de ce. De ce? Că știi cum e, dacă nu vrea cel de sus, nu se întâmplă și pace. Nu se întâmplă. Până la urmă a trebuit să accept lucrul acesta. Fără acceptare poți să ajungi într-o zonă foarte neagră. Și cât timp ți-a luat să accepti? Un an. Cu totul. Dar cele mai dificile luni au fost cele care au urmat tratamentelor pe care le făcusem, nu vrei să știi. Pentru fertilizare. Da. Toate câte le făcusem și eram extrem de frustrată, eram extrem de supărată și David suferea pentru mine și pentru noi și chiar spunea, la toată experiența pe care o avem, ar fi fost cel mai frumos lucru să ni se întâmple. Da, asta a fost, adică... El cum a trecut toată perioada? El are copii. El are copii. Are 2 copii, da, din 2 relații anterioare și copiii sunt mari. Are și nepot de la fiica sa, care e trecută de 30 de ani. Ce frumos, și uite așa, sunt și eu ca musca la Arad, am 2 copii și am și nepot. Știi? Iată cum ai devenit bunică. Absolut. Mă împac bine cu amândoi și n-am apucat să ne vedem nepotul. S-a născut în această toamnă, în septembrie 2022. Dar n-am apucat să ne ducem în Noua Zeelandă de atunci. Și de-abia așteptăm. Sigur că l-am văzut, primim poze, e minunat. Și da... e foarte frumos. Soțul meu s-a speriat la început. A zis, da, deja sunt bunic. S-a simțit foarte bătrân. Pe urmă însă, am îmbrățișat imediat, pentru că e un bunic tânăr și da. Iar pe mine mă fascinează ideea că sunt bunică. Da, e ceva care te absolut, animă. Mă animă, absolut. De-abia aștept să țin nepotul în brațe. Ce sentiment minunat. Da. E foarte fain. Am citit undeva că după toată perioada asta prin care ați trecut voi doi, ai avut și o pierdere la o distanță destul de scurtă cu mama și cu tata. Da. Ambii părinți au plecat în lumea cealaltă la un interval de 5 luni. Da, foarte repede, unul după celălalt. În 2020 am tata în 2020, în septembrie, și mama la sfârșitul ianuarie 2021. Și pe urmă, un an după ce a murit mama, a murit și fratele meu, mai mare, da, și la 4 luni după ce a murit el, a murit și pisica mea. Wow! Da. Tata a murit în niște condiții oribile într-un spital închis, legat de pat, pentru o simplă pierdere de sânge. A intrat la chirurgie să-i coase buza pentru că își spărsese buza și cum făcea tratament cu anticoagulante, bineînțeles că a pierdut mult sânge până a ajuns la spital. I-au făcut o transfuzie de sânge și pe urmă nu i-au mai dat drumul, fără să știm de ce. Da, l-am luat direct mort după 2 săptămâni, când inițial mă sunaseră că îi vor da drumul chiar în aceeași zi în care l-au cusut. Da? Și l-au ținut încă 2 săptămâni, realmente sedându-l până când l-au băgat în comă. Era în perioada aia neagră din 2020, în septembrie, că nu puteai să intri în niciun spital. Când au luat cu salvarea, n-a mai avut nimeni grijă să ia telefonul. Bineînțeles că telefonul nici nu i-ar fi
fost permis să-l folosească, s-ar fi terminat bateria și așa mai departe, s-ar fi descărcat. Nu puteam să vorbim cu el, nu știam nimic despre el, medicul tot ne spunea că e senil și eu mă întrebam de ce îl țineți pe chirurgie dacă e senil, dați-l acasă, așa, senil cum este. Nu, l-au ținut până când ne-au spus, știți, am agreat să-l iau, să vin să-l iau cu o salvare privată și în ziua în care am agreat în sfârșit că voi veni să-l iau cu salvarea privată, m-au sunat seara că, știți, a murit. Lucru extrem de neclar, în ce condiții, cum. Dosarul lui era așa de mare și tot era ca de psihiatrie. Păi de ce era pe chirurgie? Și oricum nu ții bolnavul deci necovidat, nenimic, îl ții cu demență senilă pe chirurgie? Păi ce, n-ai alte paturi pentru alți oameni care au nevoie să fie internați pentru chirurgie? Straniu. Iar omul a făcut pur și simplu un accident vascular cerebral masiv și a murit în fața camerei de luat vederi. Noi, după ce tata a murit, i-am plantat în casă niște camere video să supraveghem, să știm dacă se întâmplă ceva. Lăsasem cheie la vecini, adică în caz de ceva să intervină, că nu a vrut să plece niciunde. Și exact asta s-a întâmplat. A făcut accidentul vascular, una din camera în bucătărie, în fața camerei, deci realmente am văzut-o cum s-a dus. Da. Și asta mărturisesc că m-a urmărit mult timp. Am dus-o cumva treaba asta pe picioare, cum se spune, dar după ce s-a dus și fratele meu și pisica și tot, atunci am cedat. Deci pisica a pus capac, chiar cum se spune, știi, a fost cireașa de pe tort. La fratele tău ce s-a întâmplat? A făcut un cancer de ficat. La fix un an după ce s-a pensionat a murit. N-a apucat niciun an să mănânce din pensie, s-a dus la 61 de ani. Da, și tata a murit singur în spital, mama a murit singură în casă, fratele meu a murit singur în casă, l-a găsit soția lui a doua zi. Era atunci cu sărbătorile de Sfântul Ioan, de nu știu ce, și da, l-a găsit a doua zi în casă. Cum a fost din punct de vedere emoțional toate aceste pierderi? Cum ești acum la un an și un pic? Nu 2 foarte ani. mult. 2 la un an după pisică, un an. Da, pisica a murit pe 16 martie 2022 și sunt la 2 ani după părinți. După părinți, da. Și fratele și între. După frate, da, la un an și un pic după frate și exact un an după pisică, încă mi-e dor. Na, asta e. Știi, cumva la părinți erau înaintați în vârstă. Pot să spun că avea 86 și aproape 86, mama făcea 86 într-o săptămână. A murit deci la 86 de ani fără o săptămână. Cumva, na, te puteai aștepta. Singura mea durere a fost că au murit singuri. Știi, e altceva când ești, mai ales tata care a murit singur în spital. Măcar la mama a fost fulgerător. A căzut în comă, dar n-a durat mult să se chinuiască. A intrat în comă imediat și a fost o comă profundă, deci cumva a trăit așa cum și-a dorit până în ultima clipă. Dar la tata care a murit singur în spital, mă gândesc dacă a crezut că l-am abandonat, pentru că eu știu ce mai înțelegea el din toată nebunia cu COVID-ul, cu că poți, că nu poți să intri în spital, știi? Și noi nu l-abandonasem, dar realmente nu puteai să treci, da, de bariera porții. La fel, și la fratele meu a fost un cancer care a evoluat foarte rapid. În septembrie 2021 am aflat că i-au descoperit, că face tratament, că nu știu ce, și în ianuarie a murit. Am știut că nu are zile. Cumva am fost prevenită. Spuneai că ai avut repercursiuni. Da, deci am făcut tratament inclusiv eu și am lucrat și încă mai lucrez cu un coleg psihoterapeut pe partea asta de pierdere și m-a ajutat foarte mult. Pentru că, știi, nu te poți trage singur de păr să te scoți din mlaștină, ca baronul Münchhausen.
e o iluzie, e o minciună și e foarte periculos pentru tine, pentru cei din jur, iar în cazul unui psihoterapeut devine periculos pentru clienții lui. Deci e obligatoriu să te faci bine. E obligatoriu să te faci bine. Și a durat ceva, deci am întrerupt lucrul, lucram foarte puțin și nu pe psihoterapie, doar pe consiliere parentală. Și după această pauză mi-am reluat activitatea, dar m-am ales și cu o hipotiroidită autoimună. Mă rog, Wow! medicii spun că nu are nicio legătură cu suferința. Eu nu pot să cred că nu are nicio legătură cu suferința, cu traumele prin care am trecut, cu stresul pe care l-am trăit ani de zile. Chiar sunt convinsă că a fost o suferință înainte de suferință și o suferință după suferință. Știi că și tata făcuse un accident vascular din care l-am scăpat așa foarte repede și se recuperase foarte bine cu un an înainte să moară. Deci în 2019. Deci lucrurile au început să o ia așa la vale în jos pentru mine de prin 2018. Deci au fost vreo 4 spre 5 ani de stres, de suferință, de chin. Mă duceam la ei acasă o săptămână din 3, lună de lună. Da, deci în sfârșit. Ce înseamnă acea boală autoimună? Iartă-mă că întreb. Cum se practic, tiroida se distruge bucățică cu bucățică, își pierde funcția, devine nodulară, țesutul e atacat de propriul tău corp. Asta este autoimună. Corpul tău își atacă tiroida și ea nu mai funcționează cum trebuie. Sigur că sunt pe hormon de substituție, altfel nu se poate. Foarte multă lume suferă de afecțiunea asta, tiroida Hashimoto. Există un dicționar al bolilor și bazele lor emoționale. De unde vine? Este un autor francez, Martel. Acum, sigur, sunt o grămadă de medici care nu dau niciun fel de importanță cauzelor emoționale ale bolilor. Dar în medicina tradițională, tiroida este privită ca glanda sufletului. Deci orice suferință ai sufletească, da, îți poate ataca tiroida. Da, afecta tiroida. Am constatat eu însă pe clienți de-ai mei, pe mine, după ce a murit mama, de exemplu, am avut foarte, foarte mari probleme de coloană în zona lombară, deci mi s-au deplasat niște vertebre și, cum să spun, am fost aproape, nici nu mai puteam mișca. Când am început să nu mai simt degetele de la picioare și eram la volan și eu nu mai puteam să-mi simt degetele la picioare, deci să controlez ce fac, trebuia așa cu tot piciorul. Mi s-a părut, wow, e înfiorător ce mi se întâmplă. Da, deci a fost cumplit. De obicei, aceste probleme ale coloanei vertebrale și în mod deosebit în zona asta de ceafă, de torace și de zonă lombară vin de la poverile pe care le porți. Poveri sufletești, nu numai poveri, sigur, ele pot să vină și de la poveri fizice, de la cărat ceva foarte, foarte greu. Îți poți afecta foarte grav coloana. Dar și poverile emoționale. Cum facem să scăpăm de poverile astea emoționale? Cumva, cred că nu putem să scăpăm de ele, trebuie să le acceptăm și să le ducem cu împăcare. Când tolerezi mai bine, când accepti, când ai acest nivel de acceptare, povara nu mai e atât de grea. În momentul în care refuzi să accepti și e o luptă așa cu tine și cu realitatea, între tine și realitate, atunci suferința este amplificată
mult mai mult. Cumva, indiferent ce ni se întâmplă, avem nevoie să păstrăm în noi ceea ce se spune în limbaj duhovnicesc, pacea Domnului. Și a trăi e firesc și a muri e firesc. Acum, privind înapoi ce înseamnă boala, ce înseamnă suferința, o văd altfel. De foarte multe ori, suferința pe care o trăim în viața asta e un soi de cale de purificare a sufletului, înainte să ajungem în cealaltă dimensiune. Și atunci, dacă privești astfel suferința, de fapt te gândești, e bine că s-a întâmplat așa, decât să duci cu tine dincolo lucruri pe care le-ai plăti pentru eternitate, mai bine suferi aici un pic și privești lucrurile altfel. Sigur, nu sunt la nivelul la care e cineva înălțat duhovnicește, ca indiferent ce se întâmplă să nu te tulburi. Sigur, poți să jelești, dar nu la nesfârșit. Poți să simți dor, dar să ai convingerea că lucrurile s-au așezat și că lucrurile s-au așezat în matca lor, așa cum e mai bine să fie, și să trăiești, să-ți aduci aminte de lucrurile frumoase care au fost, să te bucuri de ce ai avut, de ce ai primit. Dar orice experiență pe care o vezi ca fiind una negativă, de fapt există și foarte multe lucruri frumoase în paralel, pe care trebuie doar să deschidem ochii și să le apreciem și să le amplificăm. Absolut. Nimeni nu este nemuritor, nici oamenii, nici animalele, totul este trecător, tot ce ține de om este trecător și când ne încăpățânăm să iasă cum vrem noi, de multe ori iese prost, pentru că nu avem înțelepciunea celui de sus, suferința se dublează, se triplează, iar lucrurile nu se așează bine pentru tine. Avem nevoie să ne înțelepțim, măcar cu vârsta. Sigur, nu poți să vorbești de înțelepciune la copii, la adolescenți, dar la oamenii maturi cam trebuie și când nu ai înțelepciune, devii o persoană smintită și care smintește la rândul său. Îți mulțumesc foarte mult, Irina. A fost așa ca o lecție de viață acest podcast pentru mine. Am învățat foarte multe și mulțumesc încă o dată că ai acceptat să vii la vorba lui Jorge. Îți mulțumesc, Jorge, pentru invitație și vorba moldoveanului meu. Așa. Every day is a school day. Every day is a school day. Fiecare zi învăț ceva și eu. Mulțumesc foarte mult. Iar voi, dragilor, știți ce aveți de făcut? Dați like, share, subscribe, comentați, puneți întrebări, pentru că cine știe când ne mai vedem cu Irina Petrea și atunci trebuie să luăm și întrebările de la voi. Vă îmbrățișez cu drag, capul sus, nasul jos. Vă pup!